Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut pe multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. And I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. The people that came in. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, You know? they're eating the pets. I'm not leaving. I'm not leaving. This is, I think, one of the reasons. I'm not fucking leaving. You know, Good thing to say for a city manager. talk fast. The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. Going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. You know, this is, I think, one of the reasons why. In Manager. you talk about extreme.
Da, baby, boom, suntem live, seara de cripto, episodul 60 din sezonul 7, magie, vrăjitorie, vorbim despre ce se întâmplă în luna octombrie, da, ați auzit bine, suntem deja în octombrie, unei ar zice pump-tombrie, unei ar zice up-tombrie, dar parcă avem bomb-tombrie, deoarece avem Iranul care a atacat Israelul, dubla, 69.459, da, ați auzit bine, s-a întâmplat în sfârșit, Israelul a fost atacat de Iran și așteptăm din clipă în clipă să vedem dacă Israelul cumva cu aliații, printre care și Statele Unite, vor face și ei ceva în privința asta. Peste 200 de bombe au fost date azi noapte, da, azi noapte a fost nasol rău, peste 200 de bombe, unele au fost interceptate, unele nu, am văzut câteva au și lovit teritoriul Israelului și desigur Bitcoin din nou a scăzut Bitcoin. Sper că se aude bine, sper că se vede bine, lăsați un comentariu. Puține probleme tehnice, nu știu ce s-a întâmplat, cred că hackerii iranieni au zis bum, nu mai facem live astăzi, dar ce să vezi, să nu crezi, până la urmă suntem aici. Imediat analizăm, să ce se întâmplă, Bitcoin 62.000, o reacție foarte bună în ultimele ore, da, chiar dacă așteptăm să vedem ce se întâmplă cu Israelul, din nou acest conflict care pune, să zicem așa, un accent foarte mare și în aceste piețe financiare. Parcă nu se mai termină. În 2024 încă avem aceste țări care se luptă pentru, ați auzit bine, pentru pământ. Dacă găsiți aici pe cea, lăsați un comentariu rapid, apăsați butonul de like dacă vă place și o să analizăm aproximativ 2 ore jumate, 3 tot ce s-a întâmplat până acum. Bun. Asta nu este cădere, perfect, merge, se vede, regește, se vede, se aude, de data asta merge ca uns. Nu uitați să rupeți butonul de like pentru efortul Daniel Nițel, văd aici pe Smoke Black, a intervenit Mossad și suntem din nou live, exact, a intervenit cine a intervenit, dar până la urmă a luat-o, nu știu ce s-a întâmplat, dar am apăsat live și bum, imediat s-a întrerupt la aproximativ 7 secunde după și nu se întâmpla absolut nimic, dar l-am refăcut și suntem aici 760 de persoane, dacă aveți prieteni dați desigur share să știe toată lumea că suntem live în momentul de față și analizăm toate piețele. Ați văzut Bitcoin a picat spre zona de 60.000, foarte important să ține, 68, foarte important, 61.000, foarte important pentru Bitcoin în momentul de față. Dacă ținem nivelul ar fi foarte bine, mai ales acum la început de octombrie, octombrie ăsta pare că e similar cu ce am văzut în septembrie, cu toate că teoria mea era inversă, să avem un început destul de bun, dar ce să vezi, a venit acest conflict pe care nu știa, adică nu a venit de nicăieri, deodată s-a trezit Iranul că vrea să atace Israelul. Desigur și Israelul a băgat bățul prin gard, deoarece a intrat în Liban, o să discutăm și despre asta imediat, a băgat ușor bățul prin gard și l-a zgândărit pe Iran și Iran în sfârșit a mai atacat din nou, că au mai atacat și foarte bine la începutul anului, la fel cu vreo 200-300 de bombe. Acum diferența e că aceste bombe sunt un pic diferite, da? Sunt rachete care pot penetra scutul ăla pe care l-au israelienii, cel puțin așa credem. Acum nu știm dacă israelienii care au lăsat câteva bombe să pice la ei pe teritoriu numai ca să poată să atace mai departe și să arate întregii lumi, mamă, uite ce a făcut Iranul. Deci ăștia cu bărbi, ca să le zicem așa, uite și eu am aici, cresc un pic, sperăm să nu ajungem la nivelul de Iran sau de Israel, la nivel de barbă. Barbărul meu este în vacanță, deci o să mai dureze un pic până când mi iau barba, dar nu cred că ajungem până la nivelul ăla să avem bărbi. Ăștia cu bărbi se pare că în momentul de față pun ceva dinamită la nivel planetar, nu? Cam asta se întâmplă în momentul de față și pare că nu se mai termină. Israelul, desigur, care este susținut de SUA și Iranul, care este susținut de Rusia și toate țările alea din BRICS. Toată lumea vorbește despre al 3-lea război mondial, dar noi am mai văzut că s-a mai întâmplat și în trecut și n-am ajuns acolo. Nici data asta nu cred că vom ajunge în zona respectivă. Dar iranienii care au făcut o greșeală să atace din nou, cel puțin așa o văd eu, asta și vrut Israelul să facă Iranul, să atace un pic. Cred eu că scutul ăla pe care îl au ei israelienii, având în vedere că ăla are și ceva AI în el, ar fi știut unde rachetele alea au căzut. Adică
odată ce ele s-au dus, s-au ridicat rachetele respective, s-au dus spre teritoriul israelian, ei deja știau unde ele o să pice, da, ați auzit bine, știau exact unde ele o să pice, dacă or să pice, da? Acum nu știm, prima dată ați văzut că scutul lor nu a fost, Iron Dome-ul n-a fost penetrat prima dată, acum pare că a fost, dar și rachetele au fost un pic diferite și au învățat un pic iranienii, deoarece au dat mai multe deodată. Data trecută, știți foarte bine, până au ajuns, au fost interceptate destul de ușor, ok? Bun. Deci în 2024, din punctul meu de vedere, nu ar trebui să aibă loc așa ceva. Imaginați-vă că s-ar uita, nu știu, o rasă extraterestră s-ar uita la ce se întâmplă în momentul de față pe pământ. Bă, nebunii ăștia încă se luptă pe zona asta pe pământ. Că religie, că nereligie, bă, tot se luptă pe pământ, ceea ce e groaznic. E groaznic deoarece mor oameni în toate chestiile astea, mai devreme sau mai târziu. Ca războiul dintre Rusia și Ucraina, ca războiul pe care îl vedem acum între Iran și Israel, undeva mor oameni și de obicei oameni nevinovați și treaba asta trebuie să oprească. Nu mai poți să ai, să zicem, extremism de ăsta religios în 2024. Hai, lasă-o naiba de treabă, ok? Lasă-o naiba de treabă că suntem în 2024, nu mai suntem în 2001 sau în 1995 sau 1993. Asta trebuie să dispară, ok? Chestiile astea trebuie să dispară. Din nou, și Israelul și Iranul zic în numele lui Dumnezeu, mai ales iranienii, numele lui Dumnezeu, mergem și nu știu ce, Allah, în numele lui Dumnezeu. Bă, lăsați-ne mă în pace cu chestia asta, că în numele lui Dumnezeu au murit foarte mulți oameni de-a lungul timpului pe această planetă și în numele creștinismului și în numele islamismului și la ce vrei tu. În numele lui Dumnezeu, de parcă Dumnezeu el ar zice, da mă, hai să-i bombardăm pe ăla, hai să-i dăm niște bombe, hai să-i omorâm pe aia, că aia a fost voia Domnului, nu? Deci voia Domnului, dacă să o așa, bam, să-i dăm pe aia la o parte ca să fim noi religia. Păi, incredibil așa ceva, incredibil. Bun. Dampi Daniel Cecevai 61.795 pentru Bitcoin. Ne uităm imediat să vedem ce se întâmplă și desigur analizăm tot, inclusiv aurul care s-a ținut foarte bine. Aurul digital un pic mai prost ca de fiecare dată pe aceste conflicte, lângă Nasdaq și S&P 500 care desigur au scăzut ieri. Nasdaq a luat undeva la minus 2%, iar S&P 500 undeva la 1,2% pe scădere ieri, inclusiv Bitcoin a fost afectat. Pare că Bitcoin se tranzacționează mai mult în sfera asta de digital decât în sfera de aur și safe haven, cel puțin momentan. E un test de obicei pe aceste teste, Bitcoin pică prima dată și apoi resare ca pasărea Phoenix. Bun. Lipsă de educație. Corect, din lipsă de educație multe lucruri, dar vezi, nu poți să te pui cu ei, nu poți să te înțelegi cu ei. Cu aceste persoane care au un apetit religios ridicat și cred în treaba asta până la moarte, n-ai cum să te înțelegi cu ei, n-ai cum să te înțelegi cu iranienii, n-ai cum să te înțelegi cu o parte din israelieni, ok? Că și ăia nu sunt sfinți, îți dai seama, au intrat în Liban, bă, de ce tu, Israel, ce cauți în Liban? Ce cauți în Gaza? Ce cauți? Am înțeles, s-au dat ăia teroriștii, au intrat la tine în țară, au venit cu niște parașute, așa, parașute și nu de-alea, știți voi, parașute normale, s-au parașutat, au făcut un atentat la voi în țară și apoi intrați în tot Orientul Mijlociu pentru că așa vreți voi, știi, adică în Liban. Ce căutau ei? Căutau desigur în Liban pe acești teroriști și am văzut că au omorât câțiva dintre ei din partea Hezbollah, pe ăștia i-au căutat, dar ce drept le dădea lor să intre în Liban? Asta era întrebarea de rigoare, că și zic ei, mamă, intră peste noi, zic israelienii, intră iranienii peste noi, păi și voi n-ați intrat peste ceilalți, adică înțelegi, e o ipocrizie majoră din ambele puncte de vedere din faza asta și ar trebui să se oprească nebunia asta. Biden stă, probabil doarme și face somnul, zice, ce-a mai făcut, a atacat Iranul, ok, acum ce facem? Israelul, păi poate hai că atacăm și noi, hai că poate îi ajutăm, că erau știri că SUA s-ar băga și ea în acest conflict. Au nevoie, acum înainte de alegeri, au nevoie de conflicte, nu? SUA întotdeauna a avut nevoie de conflicte și întotdeauna a ținut o langa pe conflictele astea, nu la ei pe teritoriu, ci îți dai seama în alte teritorii și desigur teritorii cu petrol, de cele mai multe ori teritorii cu petrol. Poți să iei Iran, poți să iei Irak, poți să iei tot Orientul Mijlociu, de la primăvara arabă, de când scriam eu în 2016 pe la lucrări de masterat și vă arăt imediat, de atunci a început problema majoră pentru Iran. Ea e desigur mai veche, de sute de ani în zona respectivă, în care știți foarte bine, israelienii aveau și ei nevoie de o țară și ce să vezi, Anglia și cu Franța și cu ăștia și cu SUA s-au zis, mă, unde să o facem țara asta a Israelului? Păi acolo, lângă ăștia, lângă iranieni, lângă
în zona respectivă, știți voi, Gaza și toate cele, hai să o facem acolo, nu? Vezi că problema e mai adâncă, nu e doar de Israel, e și de marile puteri care la un moment dat au ales să ducă Israelul acolo. De ce? Întrebare foarte, foarte bună. Ceau Daniel, salutare comunitate, deci nu va mai fi un bulan în următorii 10 ani, ca să înțelegem. De ce să nu mai fie în următorii 10 ani? Momentan nu s-a întâmplat nimic. Bitcoin e 61.690, a fost chiar 53.000, acum e 61.000, adică de ce crezi că nu va mai fi un bulan în următorii 10 ani? Crezi că vine al treilea război mondial? Din punctul meu de vedere slabe șanse, dar vezi, Biden și cu Kamala nu prea fac nimic. Kamala am văzut că s-a întâlnit, nu știu, cu cineva din Iran înainte, ca aia să ataci, habar n-am. O chestiuță de asta. Mulți zic că dacă Trump vine, reușește el, face el, drege el, rămâne de văzut. La iranieni le-a fost frică multă vreme de Trump pentru că na, ăsta poți să-l zici că e un pic nebun, știi? Că nu știi cum apasă. Nu știi cum apasă, e să duci odată să mai joacă cu rățușca, bam, a apăsat nucleara, buf, s-a dus la naiba tot Iranul, știi? Adică e un pic de frică acolo. Ai văzut că nici Iranul n-a mișcat, a avut o tentativă în mandatul lui Trump, dacă mai țineți minte, undeva prin 2019, a avut o mică tentativă, dar a zis Trump, aveți mare grijă că nu e de joacă, știi? La fel și Putin n-a avut curaj în mandatul lui Trump. Vedem acum ce se întâmplă în al doilea lui mandat, deoarece el acum intră deja într-un război dacă ar veni președinte, adică el e deja, SUA e deja în zona respectivă. Cum iese? Asta e întrebarea. Bun. Se mută evrei în România. Am văzut niște imagini că ar veni mulți evrei. Pe unde să mută în altă parte? Înseamnă că pleacă și ei peste tot. Bă, trebuie să înțelegeți și pe evrei care desigur mulți iau la rost că domnule ei conduc lumea, că facă drept. Da, o parte dintre ei, deoarece au acest dar al banului, ok? Și lasă din familie în familie. Dar nu trebuie să-i luăm la puricat pentru asta, că na, sunt și ei oameni pe această planetă, au și ei nevoie de o locație în care să stea. Tu dacă ai fi în locul lor, unde ai sta, știi? Adică te-ai duce pe acolo, au și nevoie de o zonă, nu? Acum asta înseamnă că mulți au plecat, știau dinainte, cu o zi, două se știa, deoarece mulți dintre ei au plecat, mai ales clasa asta un pic mai mare, să știa că va fi din nou un atac, adică nu era întâmplător, așa pe sub mână mai știau câțiva dintre ei că probabil o să atace Iranul sau sunt șanse foarte, foarte mari să atace, la fel și Israelul probabil acum va ataca nu neapărat Iranul direct, ci amplasamentele de petrol și, nu știu, uranium, parcă au ei acolo. De ce? Păi petrolul undeva la 40-50% din economia Iranului se bazează pe petrol. Le-au pus ăștia din America embargo, chestii, trestii ca să nu mai facă bani, totuși încă fac din zona asta de petrol, deoarece e resursa lor primară, din asta trăiesc, din asta își fac energie, din asta tot. Acum, cică pe surse că ăștia Israelul ar ataca partea asta din Iran sau din locațiile iraniene, nu neapărat din Iran, unde au ei conducte de petrol, rafinării și chestii de genul ăsta de petrol sau de uranium sau alte resurse mai importante. De ce uranium? Pentru bomba nucleară sau atomică sau cum vrei tu să o numești, știi? Deoarece n-ar trebui Iranul să o aibă și-s de acord, adică uite-te la ei, ce să caute ăștia cu bomba atomică? Imaginează-ți că Iranul face bomba atomică, Doamne ajută-ne pe toți, deci ăștia nu pot, ați văzut cum sunt, adică sunt fanatici religios, ce să caute ea cu bomba atomică? Ar fi dezastros, ok? Ar fi foarte, foarte dezastros. Și acum Israelul are această pârghie, deoarece i-au atacat și unele rachete chiar au atins teritoriul, chiar în Tel Aviv am văzut ieri, au această pârghie să se ducă să distrugă acele rafinări. De asta am zis că din punct de vedere strategic Iranul a făcut o mare problemă, adică a făcut o mare greșeală din punctul meu de vedere, atacând din nou a doua oară și de data asta un pic mai organizat decât prima dată, deoarece o să vină răspunsul mai devreme sau mai târziu și din partea Israelului și cred că și asta au vrut. De atunci de când au intrat și ăia, teroriștii ăia în Israel, ăia de-abia așteptau, știi, Israel, hai, dă-ne, fă-ne ceva ca să venim peste voi să vă nenorocim. Ca populație, de seama, Israelul are o populație foarte mică comparativ cu Iranul, dacă e să le iei ca și teritoriu, ca și orice mai mic, dar din punct de vedere al armelor pe care le are, Israelul net superior, deoarece el ajută America. Și ce e interesant, Arabia Saudită care și ei sunt tot în zona asta arabă, cică domnule, hai să ajutăm arabii noștri. Arabia Saudită a zis nu ajutăm Iranul, nu ajutăm Gaza, nu ajutăm pe nimeni, pe noi ne interesează doar de noi, chiar au interzis orice manifestație pro-Palestina. Arabia Saudită, aia a lor, din aceeași religie, din aceeași chestie. De ce? Pentru că Arabia Saudită vrea să dea bine cu ăsta, prințul ăsta nou care a venit acum
V-am și recomandat în live-ul precedent să vă uitați la un documentar foarte, foarte bun despre el. Vrea să dea bine pe lângă SUA. Dacă vrea să dea bine pe lângă SUA, dați că nu s-ar băga el în conflictul ăsta. Mai e o chestie. Turcia știm foarte bine că e acolo cu Iranul. Adică întotdeauna ei au avut Turcia, Iran, toată zona aia, Israel. Turcia cu Israel întotdeauna au avut conflicte. Cum ar fi ca Israelul să aibă un conflict cu Turcia la un moment dat? Ar fi demență. De ce? Turcia este NATO. Dacă Israelul ar ataca... Deci imaginați-vă la asta. Cât de dementă e planeta în momentul de față. Dacă Turcia ar fi atacată de Israel, Statele Unite, care este NATO alături de Turcia, ar trebui să apere teritoriul turc și să atace Israelul. Deci e o demență planetară. Eu zic că trebuie să înceteze toate chestiile astea, mai ales dacă vrem să ajungem și noi o civilizație de tip 1, că suntem la 0, suntem pe 0, suntem civilizația aia de tip 0, de pe scala lui Kardashev, care nimeni nu interesează. Păi dacă sunt extraterestri, îți dai seama că te-ar băga în seamă, s-ar uita ca la tine la maimuțe. Tu ai băgat în seamă maimuțele? Nu le-ai băgat, le-ai lăsat. Ia uite mă maimuța, ia briceagul maimuța, ești nebun, ia banana, o aruncă, o faci. Lasă-mă pe maimuță să stea în junglă până când își înțelege că nu trebuie să ia briceagul să facă cu el nu știu ce. Ok? Dar da, cel mai probabil. Bun. E nebunie curată, asta zic, pentru 2024, chiar e nebunie curată. Chestiile astea religioase trebuie să înceteze, extreme. Nu zic că nu e ok să ai o religie sau o chestie, bă, atâta timp când nu deranjezi vecinul de lângă tine, totul este ok. Când începi să deranjezi vecinul, că eu, ala, dacă omor nu știu ce, 10 miliarde de virgine, nu știu ce, bă, lasă, nu, că suntem în 2024, știm că nu se întâmplă chestia asta. Bun, încă ne batem cu bățul, zice Teo. Un băț un pic mai mare. Personal cred că în caz de escaladare se duce naiba tot NATO. Dacă intră și Turcia, da, probabil. O să fie o chestie de asta în care, da, vezi, Arabia Saudită nu poate să miște pentru că Arabia Saudită oricum nu interesează pe ei, știi? Și ziceau că Iranul se va lua de Arabia Saudită, nu să ia de Arabia Saudită, că dacă s-ar lua de Arabia Saudită ar fi mult mai nasol decât s-ar lua de Israel. Bun. Cu vecinul trebuie să te ai pe bune mereu. Exact. Bun. Lăsați comentarii pe chat. Din nou, orice parte ați lua în acest război n-ar trebui să aveți. Ambele părți, din punctul meu de vedere, fac greșeli destul de mari din motive religioase, din motive strategice, din motive de orice. Unii se omoară cu alții. Ok? Și dacă vorbim de iranieni, și dacă vorbim de israelieni, și aici vorbim de conducere. N-am nimic cu cei care sunt cetățeni iranieni, că că ăia, cetățeanul iranian, ce zice el? Domne, eu vreau să o omoară. Nu zice, îți dai seama că ăia trăiesc și destul de nasol în Iran. Adică n-au un trai foarte, foarte bun. Deloc. Zici, da, ai cu BRICS, cu astea, cu TRICS, cu MIX, cu... Păi n-au, mă, cetățenii îți vai mama lor în Iran. Subdezvoltați, rău de tot. Și izraelienii. Ce crezi că mulți izraelieni ar zice, da, hai pe război, hai pe chestii? Nu, e vorba de leadership și câțiva care au tenta asta religioasă, dar nici măcar dacă te uiți la Bibi, ăla, cum naiba îl cheamă, șeful Israelului, nu cred că are atât de mare apartenență religioasă cât apartenență strategică și apartenență de bani și apartenență de petrol. Adică religia e ceva care să controleze masa din Israel. La fel și iranienii ăia de la Hezbollah și toți ăia cu religia. În mare parte sunt duși de nas, știi, cu partea asta religioasă. Hai să murim în numele la nu știu ce. Lasă, mor tu, du-te tu primul și apoi vin și eu mai târziu dacă e. Americanii sunt de vină. Americanii nu pot să fie de vină peste tot. Vina e una planetară. Îți dai seama acum, americanii sunt de vină, aia sunt de vină, teorii de conspirație. Vina este în mare parte planetară a marilor puteri, nu? Cam asta e. Nu poți să zici doar SUA. Zici SUA, zici Israel, zici Iran, zici toți la un loc au o problemă în chestia asta. Se bat pe ciolan în continuare. La fel și Rusia, la fel și toți ăștia că încă vor să-și păstreze acea mantie colonialistă. Că vorbim de Rusia, că vorbim de SUA, că vorbim de Franța, că vorbim de UK, că toți vor să-și păstreze chestia acolo. De ce o duce bine Anglia? O duce bine SUA? Păi au luat în trecut de la alții mult aur, mult aur. Și acum li se întorc. De exemplu, la englezi ați văzut ce la ei acolo. Nu zic doar de români care mai dau foc pe aici pe acolo, dar sunt și indieni. Ați văzut indieni pe care i-au cucerit acum nu știu câteva sute de ani ăștia englezi. Acum s-au întors împotriva lor. Acum jumătate de populație din UK este de fapt indiană. De ce? Păi au venit aia peste noi, s-au întors acasă dacă e să o luăm așa. Bun.
În Israel religia nu este obligatorie. Da, nu este obligatorie. Vina Rusiei și a Chinei. Vina este planetară, pentru că toți se bat pentru același lucru, pentru supremație. Deci că suntem la o doare ca să se îmbată toți și fac politică. Bun. Încercați să nu vă mai certați pe chat pentru că părăsiți chat-ul. Indiferent, încercați să nu mai aveți aceste conversații dure între voi, deoarece nu despre asta este vorba pe acest live, e pentru a vă deschide mintea și a putea gândi cu mintea voastră. Nu a ce vedeți pe internet, deoarece pe internet vedeți numai de ăștia. I stand with. Da, de ce nu stai mă cu pacea? I stand with Israel, I stand with Iran. Stai mă cu pacea în primul rând. Lasă cu I stand, că asta cu divizarea o știm în media și între țări și astea sunt făcute pentru beneficiul ăla de la top. Lasă-ne cu astea, că nu mai suntem în 1900 toamna ca să mai punem botul așa ceva. I stand cu. Hai, lasă-ne cu I stand cu. Hai în primul rând cu pacea, hai în primul rând ca oamenii să nu mai moară și apoi poți să stai tu cu cine vrei, știi? Bun. Salutare, ce rar vorbești când te văd live și nu în reluare. Vorbesc rar probabil pentru că nu m-ai dat pe, nu știu, 3x, 5x mai sus. Aici nu vorbim de x-uri de la cripto, ok? Bun. Cum ați văzut voi partea asta? Începutul de octombrie fulminant. Așteptarea nu știu dacă era, cu toate că ăștia izraelieni băgaseră cu un pic cuțitul prin gard, intrând în Liban și omorând niște șefi de la Hezbollah. Au băgat un pic așa prin gard bățul spre Iran și până la urmă au făcut-o. Știi că asta probabil era. Asta era și ce voiau de fapt, să-i întărâte pe ăștia din Iran și iranienii să riposteze, ceea ce au ripostat. Și acum ăștia izraelieni se duc la tati la SUA și zice: uite tati, a dat racheta, uite a venit, uite a picat, uite l-a murit, uite l-a făcut. Apropo de morți, ci că n-au murit prea mulți în acest bombardament. Deci scutul încă și-a făcut treaba, ci că a murit tot unul din, nu știu, ceva, din Palestina, din zona aia. Deci tot unul, dar lor pare că acum, după datele pe care le primim de la Israel, pacea pe flotări. Hai cu alții să ne apă în gură la cum a început. Da, a început un pic dezastros, dar dacă nu era conflictul ăsta, nu știm neapărat dacă am fi avut aceeași reacție, deoarece piețele erau acolo. Acum multe altcoinuri arată bine, în continuare. Unele mai puțin bine, dar unele arată destul de bine. De exemplu, SUI a rezistat destul de bine, BIM a rezistat destul de bine. Altcoinurile s-au ținut bine pe partea asta, mai puțin ETH, care ETH trebuie să-l declarăm mort de tot în primă fază și apoi vedem ce se întâmplă. ETF-urile, știți care a fost singurul ETF care a cumpărat Bitcoin ieri? Știți? Ați dacă știți pe chat. Singurul ETF care a cumpărat și n-a vândut, deoarece a fost un outflow ieri pe zona de război, care a fost singurul ETF care a cumpărat și a cumpărat și o să cumpere până când o să ne cumpere pe toți, cum a cumpărat toată lumea, nu? Care a fost singurul? Ia să vedem. Bun, lăsați comentarii pe chat. Trebuie să mai rezistăm și noi. SUI proiect puternic. Da, nu era așa de puternic ca cu 2 luni când era la 50 de cenți. Acum e destul de puternic, nu când l-ai văzut că urcă. Da, uite, Stancu Andrei zice bine BlackRock. Exact, BlackRock a fost singurul ETF care a cumpărat ieri. Singur, în rest toți au exit. BlackRock o să ne cumpere pe toți până la urmă. Tot, oricum are mai mult de jumătate de planetă cel mai probabil. Prea mult October peste tot și ca de obicei piața face opusul. Da, dar vine dintr-un Black Swan, adică mai văzeam niște urși pe Twitter. V-am zis eu că vine corecția. Da, mai prevăzut tu că Iranul va ataca fix pe 1. Adică astea sunt chestii neprevăzute. Nu poți, adică poți să te gândești la ele, dar nu poți să te gândești la modul că știm data la care va ataca, va face, va trece. Știți foarte bine, în august-septembrie zicea din oră în oră că atacă Iranul pe Israel. Păi și n-au atacat până la urmă, știi? Adică astea sunt Black Swan, n-ai cum să le știi dinainte. Poți să te gândești la ele, să zici că ar putea să întâmple XYZ, dar nu poți să le prevezi, ok? Bun, Rectomber Baby. Momentan nu mi se pare un Rectomber, adică Bitcoin 61.700, hai să vă arăt aici. Apropo, mi-am luat cameră care mă urmărește acum, nu știu, se vede mai bine decât data trecută, de auzit, cred că se aude mai bine decât data trecută, că am încercat să rezolv cu dar ar trebui să vadă și mai bine decât în cazurile precedente. O cameră care mă urmărește, nu știu, dacă vreți ne jucăm cu ea un pic mai târziu, poate face și zoom-uri, chestii, trestii. Deci da, și laptop nou și cameră, trebuie să vină bull market-ul, adică e destul de clar că trebuie să vină. La major, adică eu cred că Bitcoin cum o să-și facă ciclul lui normal, să zicem așa, poate un pic cu cât, știi cum e, ca un
minge pe care o bat sub apă. O ții sub apă, o ții sub apă, o ții sub apă, îi vrea să scoată un pic capul, vine Iranul, atacă Israelul, vine ăla, vinde, bă, dar până la urmă nu mai poți să o ții. Și cu cât o ții mai mult, cu atât bounce-ul va fi și mai mare și breakout-ul va fi și mai mare pentru BTC mai devreme sau mai târziu. Că n-ai cum să-l ții, n-ai cum. Bun, se vede mai bine, zice, foarte bine dacă asta e și perfect, te vezi, e top. Dar se aude bine, se vede și se aude super, s-au lichidat vreo 500 de milioane de dolari din longuri, erau prea mulți bullish, da, erau bullish să zicem așa pe niște chestii normale, doar ce piața arăta destul de bine, dar na, vezi, acum a venit acest Black Swan și bum. Și se aude mai bine, zice Teo, XRP ETF, da, am văzut, cred că cei de la Bitwise nu au aplicat pentru acel XRP ETF, vedem ce se întâmplă, nu cred că anul ăsta, poate anul viitor, dar nu-l văd mare inflow venind pentru XRP, dacă n-a venit pentru ETH, crezi că vine pentru XRP? Foarte improbabil, nu-l văd ca o mare știre. Care se autocurăță. Bun, perfect audio vibe, perfect, dacă e bine asta am și vrut. Hai să ne uităm un pic la Bitcoin cum arată. Avem aici o zonă verde, the green wall, dacă ne uităm aici la BTC și dăm un pic pe timeframe-ul de daily, hai pe daily ca să se vadă mai bine. Asta era analiza de ieri de pe live-ul de la Patreon, ok, dacă ne uităm aici, dar avem aici the green wall, regiunea de jos. Regiunea de jos. Cred că dacă mergem pe graficul principal arată și mai bine. Ia stai un pic, 2 secunde. Da, ăsta era. Deci zona verde, foarte importantă pentru Bitcoin, zona verde de aici. N-are voie sub regiunea asta, ok? Regiunea de 60.700, 60.008, închidere de daily, n-are ce căuta. După cum vedeți, avem X-ul ăsta de aici. Ce reprezintă X-ul ăsta? Dacă Bitcoin poate din range-ul ăsta să meargă în 64.500, măcar să meargă spre regiunea asta, eu cred că sunt șanse mari să vedem all-time high. Odată ce Bitcoin ajunge înapoi în range-ul ăsta de aici și urcă peste. Ăsta e nivelul în care dacă Bitcoin a avut corecția asta venită pe acest sentiment de incertitudine geopolitică în care a ținut mai bine decât mă așteptam, adică în momentul ăla când a atacat, să zicem așa, ăștia din Iran pe Israel, mă așteptam poate un X un pic mai jos în ceea ce privește Bitcoin, a avut, văd, 60.342 ca zonă, asta bine momentan, acum aveți mai are aici 62.459 și putem să vedem astăzi că s-a oprit exact în regiunea asta. De ce regiunea asta e importantă? Păi dacă ne uităm aici, asta a fost regiunea de suport din trecut, care acum este rezistență. Okay. E destul de simplu, dacă vrei să fii bullish, ai 62.463, adică range-ul ăsta în care aici am avut rezistență în trecut și acum am avut suport și acum din nou este rezistență. Și apoi pentru all-time high regiunea asta de aici pentru Bitcoin și o să-l mai analizăm imediat, ok? Imediat o să-l analizăm. Bun. Mai lăsați comentarii pe chat, nu uitați acest live dacă vreți să-l duceți sus de tot în algoritm, aveți aici, bam, rapid, aveți butonul de like pe care îl puteți apăsa de acum, și toate linkurile le găsiți aici în descriere, tot le găsiți aici în descriere, ok? Plus ultimul video de pe canal al Ioane îl găsiți aici despre FixBricks, a venit în perioada perfectă aici, acest video în care avem din nou conflictul ăsta prins între Iran și Israel. O să închidem Discord-ul că nu ne interesează și ne întoarcem un pic aici ca să vedem. Deci regiunea asta importantă a încercat aici, depinde foarte mult ce se va întâmpla mai departe cu acest conflict. Cred că încă putem retesta regiunea asta de jos, încă o dată după cum arată One Hour, am mai putea face aici ceva de genul ăsta, înainte poate să urcăm peste regiunea asta. Nu mi se pare pierdut timpul încă pentru această 1 octombrie, care a început cam așa. A început roșie, după ce luna precedentă, septembrie, s-a închis neutru bullish, deci am avut un neutru bullish aici, bullish era peste 64.600, țineți minte analiza data trecută în care ziceam că probabil Bitcoin va avea o corecție spre 63.000 și ceva, aici a venit corecția, nu știm ce s-ar fi întâmplat dacă n-ar fi atacat ăștia din Israel pe Iran, dar s-a întâmplat ce a mers mai jos, a mers spre 61, vă ziceam,
că pot să fiu de acord și cu un dip un pic mai jos, dar 61.8 era important, 60, erau câteva zone. Era regiunea asta de aici de 63.5, era regiunea asta de aici de 61.8 și mai era 68, alea 3 zone. Momentan suntem în ultima zonă. Dacă Bitcoin închide sub regiunea asta, pe urmă știm foarte bine ce urmează. Urmează scenariul ăla mai neprevăzut, adică 57-56 de mii de dolari aici pentru BTC, poate 55.8 regiunea de jos. Dar dăm o șansă aici, zice taurilor, pentru apărarea acestei zone, dar vrem să vedem măcar la final de săptămână reluat 62.482, iar săptămâna viitoare am vrea regiunea asta de aici. Niște date pe partea asta de șomaj și non-farm payrolls vom avea vineri. Știm foarte bine, luna trecută am avut subsolul pe Bitcoin pe 6, imediat ce am avut aceste date de șomaj am avut dump. Va fi de data asta diferit, asta va fi întrebarea. De asta cred că vom avea încă o incursiune în zona de jos, măcar o dată aici până vineri la zona de șomaj. Vedem ce se întâmplă și cu Israelul, dacă cumva vrea din nou să atace sau vrea să atace data asta Iranul pentru ce s-a întâmplat ieri. Toate sursele ar da că s-ar putea întâmpla. Interesant dacă cumva Israelul atacă, ce reacție va avea Iranul după. Deci încă suntem într-o zonă de asta de conflict între cele două, încă deschis după prima etapă. Eu zic că încă mai putem avea volatilitate în zona asta de jos de aici, dar toate bune atâta timp când menținem 60.007 la nivel de daily aici pentru Bitcoin și nu-l declarăm mort. Uptomber, cum vrei să... Nu-l declarăm mort încă. Bun. Văd aici un super chat sau Daniel, poți să te uiți pe Cetus, protocol de pe SUI, crezi un target între 2 și 5 este realizabil, având în vedere market cap-ul mic. Da, uitați-vă atent pe asta de pe SUI, care vin acum, uitați-vă atent la meme coin-urile de pe BNB Chain. Probabil va fi ceva bun care va veni de pe BNB Chain, măcar una, două meme-uri. Acum îți dai seama că nu poți să iei tranzacționat de meme coin-uri atât de în serios, dar dacă ai o strategie și pentru asta, s-a dovedit că poți face ceva și pe zona respectivă. Ai văzut Solana, ce s-a întâmplat, ai văzut TTH și în trecut și acum pare că lucrurile evoluează pe partea de BNB Chain, după ce am văzut și pe Tron ceva mișcări, ok? Și pe SUI, desigur, care acum SUI a stat destul de bine pe acest dip, ai putea vedea chestii interesante. Deci uitați-vă pe SUI, uitați-vă pe BNB Chain, uitați-vă pe toate astea pentru ceva gain-uri un pic mai speculative, adică astea sunt chestii mai speculative, cu market cap mai mic. Bun, am mai arătat ceva din trecut, probabil CryptoS probabil este și el aici pe chat, îl văzusem mai devreme. De drumul la Pump, Dani zice aici Vlad, care este membru de 42 de luni. 42 de luni, Andrei Prodan îmi dă 24,99, mersi Andrei, te-am văzut. Vedem dacă am mai ratat ceva, cel mai probabil, mai văzusem la început niște super chaturi, mă uit imediat pe ele, să interacționăm un pic aici și imediat intrăm pe treabă, facem overview toate astea. Dacă mai aveți ceva întrebări în legătură cu partea asta dintre Israel și Iran, mai putem discuta și asta, ok? Pentru cei care nu știu, am terminat geopolitică și afaceri master și am pus și astăzi pe Twitter faptul că scriam despre chestia asta. Hai să vă arăt. Scriam despre primăvara arabă și citiți și voi despre asta, ce mi se pare foarte, foarte interesantă primăvara arabă de analizat din mai multe perspective. Imediat vă arăt și Twitter-ul aici. Pe Twitter puteți să vedeți real Daniel Nița, așa mă găsiți și pe Instagram și pe Twitter, care acum desigur se numește X, nu se mai numește Twitter, dar postam asta, ne uităm și la BM-uri imediat. Acum 8 ani de zile, după ce am scris această lucrare despre primăvara arabă, am cumpărat Bitcoin pentru prima dată în 2016, de atunci Bitcoin a urcat de la $500 la 73.000, iar primăvara arabă încă are consecințe și în prezent, ok? În care în primăvara arabă s-au destabilizat, să zicem așa, multe țări din zona aia din Orientul Mijlociu. Destabilizare făcută, dacă e să o luăm pe date, în mare parte de SUA, care au vrut să dea cu aghiazma democrației, ok, în zona respectivă, și ulterior n-au făcut absolut nimic și au făcut chiar mai rău, dacă analizezi mai departe, ok. Primăvara arabă a fost începutul declinului pentru Iran. Iranul un pierzător pentru primăvara arabă, a produs foarte multă
influență în Orientul Mijlociu și a arătat slăbiciune în primăvara arabă, iar Israelul a început să se ridice ulterior din zona respectivă. În prezent să ajungă un jucător important. Parcă am trăit 2 vieți între 2016 și 2024, cel puțin așa se simte, clar. Și o să vedeți aici, dacă sunteți interesați suficient, pot să fac și publică, dar nu știu. Vedem geopolitica conflictelor primăvara arabă și puteți să vedeți aici asta din 2016, desigur, de la Semaster și geopolitică. Bun, ce mai era aici pe Twitter? Dacă mergem un pic. October, comitetul de urgență activat pentru a salva October aici și putem să îl vedem pe Gigi cu alți bărboși, dacă e să o luăm așa, dar nu e din Iran și nici măcar e din Israel, sunt bărboșii noștri. Deci ăștia sunt bărboșii noștri de aici, inclusiv Alexandru Tudoră, care era arbitru și a lăsat și el barbă. El nu e în poza asta, că n-a vrut să intre în poza asta de aici. Da, uite, o barbă. Aici cu Gigi Becali, desigur, în mijloc, comitetul de urgență pentru October este activat. Rămâneți pe fază. Bun, ce mai era aici? Asta, Bitcoin în October, cred că știți mulți dintre voi aceste imagini. Bam, uite-l pe Bitcoin, uite October și s-a dus, a picat, ia să dăm înapoi. Fără sunet ar fi perfect. Ia auzi, bam. S-a dus. Israelul pregătește un răspuns, da, rămâne de văzut, ținem aproape, vedem dacă se întâmplă ceva pe zona aia. Din nou vă reamintesc că aici butonul de like îl găsiți, toate linkurile, tot aveți în descriere. Hai să ne întoarcem un pic pe chat, să vedem ce ați mai zis aici pe chat. Vorbim deja 40 de minute pe acest live, mai stăm vreo 20 de minute pe chat și apoi începem magia, începem vrăjitoria. Bun, întrebări. O părere despre Saga. Saga arată destul de bine. Este acest Layer 1 nou care face Layer 1-uri. Am văzut, au avut și multe airdrop-uri, cu toate că nu atât de impresionante pe cât aș fi vrut eu. Cu toate că am pus Saga la staking, n-am primit prea mult, mai ales în Volt 3, cred că 4 n-a fost prea mult. Bun, salută-l pe prietenul meu Robert Kovac, ăla e, uite, Adelin, dacă a zis aici de 15.000 de ori pe chat, s-a întâmplat. Domnul Robert Kovac, vă salutăm toți de pe chat. Salut Daniel, crezi că Fed va merge în zona de 1.25? 1.4, știți foarte bine care era zona relevantă pentru Fed și o analizăm, imediat analizăm să vedem ce se întâmplă și pe Fed și aia era zona 1.4, dacă ține 1.4 încă ok. Cum e timpul în Olanda? În următoarele 5 luni de zile, probabil ploaie în fiecare zi, cu ceva soare așa ieșit deodată dintre nori, ca de fiecare dată în Olanda. Vremea este foarte schimbătoare, dar cel mai probabil nu va fi prea bine în următoarele 5-6 luni în Olanda la nivel de climă, dar să știi că m-am obișnuit foarte mult, că mă duc acum în climă de asta foarte, foarte caldă, nu mai îmi place, adică sincer m-am obișnuit cu ce aici în Olanda. Deja este seară, pe iarnă mai ales, se serează undeva pe la ora 5, cam pe acolo, 4, 5. E baba, la revedere, nici ora nu s-a dat încă, deci e dezastru cel puțin momentan pentru unii, pentru mine nu e niciun fel de problemă. Bun, probabil mulți trebuie să și prin UK, Norvegia, Danemarca, toate astea, adică am uitat la stats, mulți trebuie să sunteți până afara țării, ok? Bun, o părere despre Stand with Israel, stau pe Ucraina. I stand with peace, sir. Eu stau cu pacea. Lasă restul, eu stau cu pacea. Bun, stau până pe 8, zice aici Andrei că vine în Amsterdam. Mult succes în Amsterdam, sper că ți-ai luat o gecuță ceva măcar, deoarece o să fie destul de frig în perioada asta. Nu știu dacă vii la Bitcoin Conf sau nu știu dacă ajung. Bun, salutare Daniel, aș vrea să știu și eu părere despre Caspa și noua tehnologie numită Block DAG în loc de blockchain. Mi se pare interesant ce se întâmplă pe Caspa, dar Caspa deja a avut partea ei de urcare, acum pare că e într-o reacumulare, cred că va merge mai sus cu timpul Caspa, îmi place, e acolo în zona aia de descentralizare lângă Bitcoin. Bun, vezi zona de inferioare 1-2 pe SUI înainte să rupă zona de sus. Am putea avea o corecție, uite cât de bine s-a ținut. Hai să ne uităm un pic pe SUI. Dacă toți suntem aici, ai vorbit de SUI. Hai să ne uităm un pic pe el și ne-am uitat oricum, am vorbit un pic mai devreme despre SUI, așa că s-a ținut bine. Hai să vedem dacă în continuare se ține bine. Da, uite-l pe SUI, adică
Unde este corecția? Mulți ar zice, hai cu corecția să mai cumpăr și eu. A venit aici ieri această candelă de sell, imediat au venit buyerii. Imediat, adică știți foarte bine pe aceste monede care au performat bine și au avut un raliu de genul ăsta, pe pullback imediat vin buyerii. De ce? Păi mulți l-au așteptat de aici să cumpere, n-a cumpărat, s-a dus rachetă până în regiunea asta de aici și imediat pe pullback au zis gata, acum 1.65 intrăm. Și de asta aceste monede care performează bine în continuare vor performa bine. Zici că nu s-a întâmplat nimic. Dacă te uitai la graficul SUI, ai zice, bă, nu s-a întâmplat nimic. Cine a atacat pe cine? Că nu s-a întâmplat absolut nimic aici pe acest grafic. Dacă observi, ieri ai avut o candelă un pic de indecizie și atât. Nimic altceva și acum a dădut spre zona de high. Nu poți momentan să zici că neapărat vine o corecție. Ai un pic aici de rezistență în regiunea de 1.89, se poate observa. Dacă ne uităm pe IMR, deja ai testat de mai multe ori regiunea asta. Hai să ne uităm un pic pe RSI. Da, arată un pic bearish, arată că ar vrea cei drept aici, arată că ar vrea, dar daily încă arată bine. Time frame-urile mici arată un pic că ar vrea aici, corect, dar n-aș băga mâna în foc. Weekly-ul, daily arată fenomenal. Fenomenal. Bun, hai zicem mai repede la Fetch, nu? Că ziceați de Fetch mai devreme, dacă ne uităm la Fetch aici, Fetch, da, Fetch un pic mai bearish și să zici reacție normală, în ton cu piața aici pentru Fetch, s-a lovit de 200 moving average, a testat regiunea de 1.41 și încă pare bearish aici, încă pare că ar mai vrea o incursiune în 1.38. Alcurile încă arată bine, să știi, încă arată bine, iar dominanța, dacă ne uităm un pic la ea, cum arată aici dominanța, BTCD-ul a început din nou să crească aici 57.82 după ce putem să vedem că a avut ieri o corecție spre 57.10. Din nou aici în zona de incertitudine nu face bine pentru altcoin în regiunea asta și pare că din nou se reacumulează aici dominanța Bitcoin. Pare că ar vrea în prima fază un pic mai sus. Am zis, nu pupăm altcoin season până când nu vedem măcar 56.8 să pice, adică n-avem aici nicio confirmare până când regiunea asta nu pică, încă Bitcoin este regele. Ai vrea ca Bitcoin să facă all-time high, el ar fi primul semnal extraordinar pentru altcoin-uri, ca Bitcoin să facă all-time high din regiunea asta de să ducă în 80.000 și atunci putem vorbi și de altcoin-uri care încă s-au ținut bine, multe dintre ele, încă sunt în minime multe. Bun. Mai departe, ce mai avem aici pe chat, poți arăta ARB, te rog, ne uităm un pic mai târziu și pe ARB, în prima oră discutăm despre ce s-a întâmplat în ultimele zile, să zicem așa, în piețe, dacă e ceva relevant de văzut. Am văzut că OpenAI probabil o să aibă o capitalizare de 150 de miliarde, cel puțin din câte am văzut, s-a terminat partea de finanțare. Momentan vedem mai departe ce se întâmplă, nu știu neapărat că o să fie public sau privat, cred că public ulterior va fi, ceea ce e interesant deoarece au plecat doar pe partea asta de non-profit, acum pare că nu mai e non-profit. Bun. Salutare, poți să faci o analiză pe petrol? Da, petrolul și aurul foarte bine. Și hai să ne uităm un pic aici pe aur imediat, pe metale. Dăm și ne uităm un pic pe aur. Facem și overview imediat. Aurul încă bine, totuși putem să dăm weekly-ul un pic că nu știe ce vrea aici. A avut o reacție un pic mai devreme și pare că iar a dat înapoi. A urcat în ziua precedentă, când am avut, mai ales ieri, când am avut conflictul, s-a dus în 2672 și acum pare că îmi găsește o mică corecție și ar avea poate un pic mai jos, dar totuși bullish la nivel macro. Dacă te uiți la, așa arată pe 365 de zile. Deci dacă te uiți pe yearly, așa arată candela de un an pe aur. Așa arată candela de un an pe aur. Incredibil, dar adevărat. Weekly-ul încă arată bine, iar monthly-ul arată așa pe el, parabolic momentan. Desigur, aurul a stat foarte, foarte mult în lateral, foarte mult în lateral, dar vezi cu cât l-ai ținut, cu cât l-au shortat băncile, cu cât l-au manipulat aici, totuși până la urmă tot a ieșit din regiunea asta, ok? Cu cât l-ai manipulat, așa și pe Bitcoin la un moment dat va face aceeași mutare aici mai devreme sau mai târziu, deoarece n-ai cum să ții asset-uri de genul ăsta care au supply limitat, n-ai cum să le ții, ok? N-ai cum să le ții sub apă prea mult, ok? Vedem totuși aurul în trecut ce performanțe a avut în precedentele cazuri aici. Aurul încă rege când vine vorba de aceste conflicte regionale sau conflicte globale, încă bine aici. Bitcoin încă trebuie să vină din spate. Bitcoin încă în piața nu știe neapărat unde stă Bitcoin. Stă în Nasdaq, stă lângă tech, stă lângă partea asta de aur digital. Încă e o împărțire ciudată și n-ai o claritate unde ar trebui să stea. Momentan pare că stă destul de mult lângă partea
partea tehnologică și asta s-a văzut destul de bine, când mai are perioade când nu stă nici lângă partea tehnologică, dar nici lângă aur, momente în care Bitcoin se vinde destul de mult pe spot, cum am văzut Nasdaq-ul că a urcat, iar S&P-ul a urcat, iar Bitcoin a stat în lateral, chiar a picat, în timp ce și aurul și Nasdaq-ul au urcat. Aici sunt chestii care țin doar strict de partea asta de cripto se mai întâmplă. Dar cel mai multe ori merge cu Nasdaq-ul, merge și cu aurul, dar un pic mai lăguit Bitcoin de cele mai multe ori. Peter Schiff e fericit? E fericit. Țineți cont că aurul are cât 12-13 trilioane în capitalizare, adică o urcare de 1% e impresionantă pentru aur. Avea dreptate moșul despre aur. Cine? Kiyosaki ce dreptate să aibă despre aur? Kiyosaki are aceleași chestii pe care le zice de ani de zile. Vine cea mai mare criză. Ia aur, ia Bitcoin, înainte zicea aur. Păi dacă țineai aur din 2010 și nu băgai în S&P și Nasdaq, pierdeai destul de mult. Deoarece a fost crizat în 2008 și atunci a mers. A venit și în 2020. Cumpără aur. Dragi, nu s-a întâmplat nimic pe aur. Tot acțiunile și tot tech-ul și tot cripto a performat mai bine, ok? Deci ăsta are mereu aceleași zicale, știi, că prind la public. Bun, mai departe, la fel o să se întâmplă și cu e-gold, un supply finit, nu pot ține la nesfârșit. Depinde, e-goldul, ca să se întâmple asta, trebuie să mai ai și demand, trebuie să ai VC-uri care să vină puternic. Asta e problema celor la e-gold, trebuie să ai finanțări. Tu crezi că SUI a crescut așa doar că a cumpărat retail-ul? Nu, îți dai seama, SUI a avut un pitch la niște VC-uri, la niște fonduri, la niște chestii, le-a dat finanțare pentru marketing, whatever, și a cumpărat moneda. Și așa a crescut. Cum crezi că vine Gigel și zice gata, cumpără niște sui și merge la cer? Nu așa se întâmplă, ok? De asta are nevoie de gold și momentan nu găsește, deoarece ca să găsești trebuie să vii pe o poveste, trebuie să vii pe o narațiune, trebuie să vii pe un tech, trebuie să vii, nu e tech-ul suficient, trebuie să vii nou, trebuie să fii fresh, trebuie să fii multe ori în care să uite la tine visiunile, să uite la tine fondurile, să uite la tine toate astea ca să poți să tragi, să zicem așa, finanțări noi. Dar e greu, îți dai seama, e greu. Stai să vezi ce Zechei ce o să crească. Zechei s-a ținut și el foarte, foarte bine. S-a ținut foarte bine, dar hai să ne uităm aici. Deci aurul pare încă bine, dar pare corectiv pe timeframe-urile mici. Poate se mai calmează conflictul. Asta ar arăta un pic asta aici. Acum, dacă ne uităm la partea de commodity și ne uităm la ce se întâmplă pe petrol, petrolul a avut aici o urcare, vezi imediat. De ce? Păi se aștepta ca ăștia din Israel că să atace zonele alea de rafinării iraniene. Am avut aici o urcare și acum pare că dă înapoi un pic, poate să știe ceva, nu știu, cred că a intervenit OPEC-ul, nu m-am mai uitat, dar sigur, aia intervin mereu pe situații de genul ăsta, poate au mai printat niște petrol ăștia din Arabia Saudită, de obicei așa se întâmplă, când SUA vrea petrolul mai ieftin sau vrea să-l controleze, pune mâna pe telefon și zice, ia zi mă, Bahmin al-Balahim, ia zi, mai dă și tu drumul, mai fă mai mult petrol ca să scădem un pic prețul, că e un pic prea sus, e an de alegeri, chestii de genul ăsta. Arabia Saudită și cu SUA, seama, mână în mână, ca de fiecare. A mai avut ei niște divergențe mici acolo. A mai jucat ăsta, prințul ăsta nou, care probabil o să fie la un moment dat și liderul suprem al Arabiei Saudite, mai joacă el, a mai dat mâna și cu Putin, a mai dat mâna și cu ăla și cu ăla, dar în mare parte e cu americani. SUA este singura monedă din câte dețin eu care sunt pe plus. Doar atât înseamnă că deții multe altcoin-uri, dacă doar pe aia, și multe altcoin-uri mai super speculative sau din ciclul precedent. Egal, dacă pierde top 100 e greu pentru ei. Pe cât e momentan? Dacă ne uităm pe CoinMarketCap, ia să ne uităm. CoinMarketCap aici, rapid. Uite, și Humans, eram pe Humans aici. Humans stă pe verde, un 4% aici, menține un cent. Strong. Altcoin-urile, unele dintre ele nu sunt rele deloc. Dar hai să ne uităm aici la, dacă dăm pe search, EGLD. Multivers X, ne uităm și la SUI, la capitalizare imediat. E-Gold-ul, în momentul de față, unde, pe ce loc e, că nu-l văd, unde scrie Boomer. Bun, am mai intrat pe CoinMarketCap de 1.000.000 de ani, nu știu, nu-l văd, hai să o luăm așa, bătrânește, ar trebui să fie peste top 60-70 cel mai probabil. BMI s-a ținut și el extrem de bine. Quant, slăbuț, Workcoin, unde ești? Uite-l aici pe 93, pe 93
23, capitalizare de 681 de miliarde, volumul de 19 milioane aici, 27 circulating supply, 27 max supply, măcar are max supply de 31 de milioane aici Multiversix. Problema nu este neapărat supply, problema e cum atrage investori noi, asta e problema pentru Multiversix aici. Cum atrage investori noi, cum atrage finanțări noi, cum atrage toate chestiile astea. Trebuie să aibă o direcție un pic mai clară, zice, pentru a putea vedea chestia respectivă, adică să-l pui acolo lângă SUI. Dacă ne uităm aici la SUI și compari, SUI a venit fresh, a venit nou, propune ceva nou, face ceva nou, știi? Asta e chestia, unde este SUI. Pe 20, wow, pe 20 aici capitalizare de 5 miliarde, în capitalizare mică din punctul meu de vedere. Dacă te uiți la Cardano și vorbeam de SUI, dacă te uiți la Cardano 65 de miliarde în ciclul precedent, nu e încă mult. Problema lui SUI vine la tokenomics, deoarece circulating supply de 27,64. Deci ăsta o să fie greu să-ți urce la un moment dat. O să fie foarte greu la un moment dat să urce, mai ales când pune un top, deoarece o să tot intre în circulație monede. Total supply-ul vedem la 10 miliarde, max supply-ul la 10 miliarde aici, fully diluted, adică dacă toate monedele ar fi în circulație în momentul de față, ar avea 18 miliarde în capitalizare. Deci, dacă ar tripla sau ar face un 4x de aici, trebuie să spui întrebarea, depinde foarte mult în ce stadiu ești al bull marketului în momentul ăla, ok? Trebuie să te uiți și la asta când vine vorba de SUI. De asta e un pic capped în nivelul ăsta, că mulți zic SUI 10-15. Da, se poate dacă faci acum bull marketul până când intră aceste monede în circulație. Cu cât intră în circulație, cu atât o să fie mai greu pentru SUI. Dar SUI, având în vedere acest 27%, eu zic că are aproape sigurat top 10 la un moment dat, nu? Dacă tot dă drumul la supply și își ține capitalizarea asta și își ține banii care sunt investiți aici, îți dai seama că ulterior, chiar dacă, zicem așa, nu mai urcă prea mult, tot o să poți să facă pasul spre top 10. SUI zic top 10. Ce poate să scoată din top 10? Doge XRP, da. Doge XRP destul de relevant, ar putea ieși de aici. Tron ar putea ieși. Toncoin rămâne de văzut dacă rămâne aici în top 10. Dar Tron, Dogecoin, XRP, papa la revedere de aici. Vedem USDC-ul dacă mai rezistă pe bull, posibil și ăsta să pice. Și avem vreo 4 new entry-uri care ar putea fi. Chainlink, nu știu neapărat dacă poate să facă acum pasul, dar la un moment dat probabil da. Avem SUI, desigur, Aptos, Bitensor, poate între Bitensor și Fetch. Între Bitensor și Fetch, a zice top 10. Bitensor și Fetch, poate Bitensor, rămâne de văzut aici și desigur SUI-ul, care probabil va face parte din top 10 și vor ieși Dogecoin, va ieși Tron, va ieși XRP, va ieși USDC, cel mai probabil, din zona asta. Ethereum va rămâne, BNB probabil va rămâne, doar ce are acolo buyeri mari și poate să facă rost de lichiditate foarte, foarte ușor. Tron nu cred, Cardano nu cred, Avax nu cred, Shiba Inu nu cred, Chainlink poate la un moment dat, dar nu în ciclul ăsta, dacă e să ne uităm. Nier probabil va sta pe aici în regiunea asta, dar nu va intra în top 10. SUI, cred că da, SUI top 10. Bitensor sau ASI, un AI, neapărat va intra în top 10, cel puțin asta a fost și play-ul meu de atâta timp. Eu zic că ASI, dar poate să fie și Bitensor, ambele cât de cât decente. Render nu cred, altceva ce ar putea face pasul în top 10. Avele probabil înapoi în top 20, dar nu cred că top 10 ar pupa. Optimism, Injective nu cred, Arbitrum nu cred că ar putea top 10, depinde foarte mult și de capitalizări. Va veni la un moment dat din spate și Celestia, va veni și Celestia din spate, Arui Pith, nu prea acum. A venit și Celestia din spate, probabil în top 20. Probabil în top 20 pentru Celestia, deoarece aceeași chestie ca SUI. Încă au mult de băgat în circulație, doar 13, cred, ia să ne uităm aici cât au. Poate m-am uitat la volum din greșeală pe celălalt. Circulating supply undeva la 214 circulating supply-ul aici, milioane față de miliarde, deci are 21% în circulație. 21% în circulație. Stai să mai mă uit toate la SUI, că poate m-am uitat greșit și nu trebuie să ne uităm așa. Da, are 27, asta era corect. Era corect aici, m-am uitat corect, 27%. Și Celestia ar putea face pasul în top 20. Deci Litecoin desigur nu va rezista prea mult. Polkadot nu va rezista cel mai probabil foarte mult. Avax-ul aici probabil am zis că o să cadă foarte mult. ENA va fi top 10, e improbabil ca ENA să fie top 10. ENA în momentul de față, hai să vedem pe unde e. Aici ENA top 50-40, acolo e de sell pentru ENA. Având în vedere, uite, pe 99 în momentul de față, dacă ne uităm la ETENA, în circulație cât avem?
2 miliarde, aici undeva, nu știu, 10-15%, habar n-am, prin regiunea aia ar trebui să fie. Destul de puțin și asta în circulație aici. Da, un top 20 a zice pentru Etena ar putea fi relevant, dar top 10 nu cred. Top 20-25 unde a fost Atom în ciclul precedent ai putea să vezi o Etena în care potențial are doar 652. Vezi, asta e problema pentru Multiverse X. Vine Etena din spate aici destul de puternic, vine Agent Lair aici din spate destul de puternic și toate ăștia care desigur au urcat deja peste. Gala probabil va pica din top 100, nu cred că va ține. Starnet-ul, nu știu, rămâne de văzut. Notcoin-ul aici, care probabil o să ducă și spre top 20-25 la un moment dat, mare de urcat, cât de cât. Beam aici, care probabil o să fie și spre top 20, un gaming spre top 20, top 10 nu cred că are șanse la Beam. Beam frumos că are în circulating supply 79% deja. De asta îmi place și de asta am acumulat Beam aici. Doar ce îmi place pe gaming, e cam primul pentru mine și de asta l-am acumulat, era între Beam și AMX, am zis Beam, ok? Am zis Beam. Mai vedem în top 200 ce ar putea intra, dacă ne uităm top 200, dacă suntem pe CoinMarketCap, Arweave zice în top 10, greu, e greu să intri în top 10, mai greu decât crezi în top 10, ai nevoie de multe chestii. Bun, NS-ul poate top 50, dar nu cred că mai sus, în top 50 probabil o să și vând. Când îl văd pe acolo. Decentralized IOS ăsta nu știu neapărat dacă are putere prea mare să se ducă spre zona aia. Terra Classic nu știu, nu se mai încarcă? Sau asta ce s-a întâmplat cu ele? Oasis, Terra Classic, Superverse, True USD, ok. Unde pe Pancake. ZK5, da, top 50. ZK5 probabil o să-l vând. Momentan are cât capitalizare? 475 de milioane. La un 5 miliarde probabil îi zic papa la revedere. Cu un 5 miliarde poate în topul de bull market să ajungă în top 50 plus. Axelarul la fel, top 50, 60, a zice pentru Axelar, papa la revedere, îi facem papa. Ce ar mai putea aici să fie o surpriză? Ape, Iota, Blur, astea nu, greu. Cello, poate top 100, dar nu cred că poate mai mult de atât. Safe al Dogs, bun, altceva, nu, Golem, Dimension, probabil top 100, Hamster Combat, zice, Carta Dimension, poate top 100 Dimension ar putea, mai mult de atât nu cred, Arkham, da, top 100 probabil va urca de aici, Manta poate, da, poate nu, rămâne de văzut, eram fan la un moment dat, dar nu prea mai am așa mare încredere, Aevo, nu cred în niciun caz, Zeta, nu cred că poate prea mult, Jito, poate un top 100, dar nu cred că mai mult de atât. Asta deja oricum sunt capitalizări din ce în ce mai mici, Aler, nu, Engine, Saga, dar Saga ar putea top 100, lejer, adică mi se pare undervalue și Saga și Dim în momentul de față la 251 de milioane capitalizare. Mask mai greu, poate un pic mai sus, dar nu cred că top 100 nu poate să stea. Ionetul ar putea și el mai, nu știu, 150, e subevaluat, cred. Aici pentru bull, momentan ar mai putea să pice. Și cam atât. Top 200 în rest, nici nu cred că are rost să ne uităm aici. Dar vezi, vin câteva din spate. Ar avea o șansă asta Goldul să piardă top 100, având în vedere că vin 4, 5, 6 din top 100 care ar putea ataca regiunea respectivă. Destul de simplu. Veil ăsta e interesant, probabil top 200 va intra la un moment dat. Aici Aether, da, asta e interesant, probabil va intra și el mai sus la un moment dat în timp. Scale Flux, astea sunt un pic vechiuțe, Decreed, Radix, Pal, Kia, asta nu ne interesează foarte, foarte mult aici, ok? Deci aveți o idee așa pe ce să vă concentrați. Deja le știm, nu știu dacă or să mai fie surprize prea mari pentru ciclul ăsta, poate Bera Chain să mai aibă așa o surpriză mică, dar în rest nu prea, cam astea sunt, și v-am dat așa o idee când ați putea să vă gândiți să scăpați de ele, știi? Dacă ne uităm la Fetch, dacă ne top 10, dacă ne uităm când intră în top 10, când are capitalizare destul de mare, sau la Sui, top 10, îl vezi pe 7, 8, 5, capitalizare 50 de miliarde, pa, la revedere, că n-are cum mai sus, știi, adică e foarte greu după. Cam astea, Moonbeam, nu știu dacă o să facă mare lucru, altceva nici nu cred că are rost să ne uităm, astea deja capitalizări foarte, foarte mici, Waves și toate cele. Human să-l vezi în top 200, da, îl văd în top 200 și are o șansă, zic, până la final de an. Și asta ar fi șansa majoră pentru Humans și eu cred că nu vor rata. De ce? Păi, după cum vezi aici, noi nu ne uităm mai mult de top 200 și așa fac și fondurile, așa fac toți.
vor să uite în top 200. Dacă nu ești în top 200, pa, la revedere. Acum Humans, per capitalizarea pe care o au, cel mai probabil ar avea nevoie de un 5 cenți în momentul ăsta. Cu cât urcă bull market-ul și astea au capitalizări mai mari, o să aibă nevoie de mai mult. Dar acum are un 4-5 cenți nevoie pentru a intra în top 200, ok? Humans. Cred că da, cred că e o șansă destul de bună să dăm în top 200. Top 100 mai complicat, top 50 și mai complicat pentru Humans. Dar am văzut că parteneriatul cu Nvidia continuă, toate lucrurile bune continuă pentru ei, deci ar putea, dar vizibilitatea poți să faci tu orice. Dacă nu ești în top 200, nu se uită nimeni, ok? Nu se uită nimeni la tine. Cum nici la Egol nu se uita dacă nu era în top 100. Dacă nu se uitau ceilalți, de aia Egol s-a dus de la $1 la 500, deoarece a fost vizibil. A fost vizibil. Hai, cum 1000 de like-uri pentru Daniel Niță, like-urile vă reamintesc, le găsiți aici, dacă dăm un refresh, cred că s-au strâns aici, bubuială majoră, bubuială pe like-uri, bubuială, deja 700 aproape aici, deja 700, toate link-urile aveți în descriere, că vorbim de Patreon, că vorbim de XFi, care se sponsorul canalului, sau de NordVPN, în care aveți reducere până la 70% și o lună în care vă puteți răzgândi, Bybit-ul aici, îl aveți și pe el, probabil cei de la Bybit știu că n-am avut timp să mă uit, e un concurs, cred că de trading, cred că Andrei Brătucu a vorbit de el, n-am avut timp să mă uit. Binance aici, Ledger, Trezor, toate astea și Discord-ul. Pe Discord e important, deoarece am avut deja un giveaway pe Discord în care s-au câștigat 10 bilete standard la Crypto Expo, acum se numește AI Expo, care o să fie pe 6-7 octombrie la Radisson. Încă aveți posibilitatea, să ne uităm aici pe Discord, să cumpărați bilete dacă vreți să participați cu 50% discount. Imediat vă pun și codul pe chat, ok? Codul pe chat. Deja 10 persoane au câștigat deja ieri și am mai dat și pe Patreon 8 dar VIP, ok? 8 dar VIP. Deci dacă ați fost și pe Patreon puteți participa la concursul respectiv. Dar hai să ne uităm aici rapid. Poate vrea cineva să participe la acest Crypto Expo, deoarece sunt multe companii interesante care vin acolo și desigur se va vorbi despre AI, ceea ce este bine. Aș zice, codul este, nu mai văd, unde e? Aici, 50% discount cu Danie Niță. S-a mâncat un L, nu e ce fel de problemă că s-a mâncat un L. Vi-l pun pe chat aici. Ok, vi-l pun pe chat și vă pun și site-ul pe care vi-l arăt imediat. Ok, bun, ăsta. Deci le aveți, dacă vreți 50% discount aveți aici, puteți participa. Asta este AI Expo, 6-7 octombrie la Radisson în București. Dacă sunteți acolo, astea sunt prețurile cu 50% discount. O să aveți, nu știu, ăsta simplu de la 35 de euro, ăsta median, nu știu, la 75 de euro și tot așa. Ok. Companiile puteți vedea aici, participante, sponsorii, IBM, Intel, destul de frumos, HP-ul pe unde am mai lucrat eu în trecut, le puteți găsi aici, toți speakerii puteți găsi aici, companiile Google, Microsoft, IBM, Salesforce, JP Morgan, desigur o să fie și cei de la Yush, probabil cei de la Humans aici, Intel, Adobe, până și Superbet, nu știu ce treabă are Superbet, dar pare că și este aici, Humans, cum ziceam mai. Le puteți găsi aici toate participante, sunt și eu, eram de fapt aici în zona asta de media, dacă vă uitați la media, dar nu stăm să ne mai uităm, eu probabil nu o să ajung, dacă era un pic mai târziu ajungeam. Bun, crude oil un pic și a corecție aici, parcă nu se mai întâmplă nimic, cel puțin nu văd că s-ar mai întâmpla nimic momentan. OpenAI to let staff sell shares after 6,6 miliarde round. Ok, pare că dacă cei de la OpenAI aveau acțiuni, pare că poate să le vândă. Cathy Wood, ARK o să investească și a 250 de milioane în OpenAI. Frumos. Altceva nu văd aici. Deci ChatGPT Maker OpenAI 6,6 miliarde și valuation 157 de miliarde. Ok, am înțeles aici. Bun, altceva nu cred că vedem. Bun, mai departe. Să-i dea Dumnezeu sănătate, vorba lui Joana. Bun, perfect. Bun, este și Vivre aici pe chat. A fost și ea la Barcelona. BIM este pe Binance, am văzut că nu apare un alt ticker, este BIMX. Este BIMX.
BeamX. Bun, frumos. BeamX, așa îl găsești pe Binance. Ce se mai întâmplă când am vorbit noi aici de toate chestiile astea deja 1 oră și 7 minute. Bitcoin-ul stă tot în range-ul ăsta și nu face absolut nimic. ICP în top 20, dar nu cred că va rămâne pe acolo, cu toate că ICP-ul are câteva chestii interesante. Cabinetul de urgență al Israelului după ședința din această seară am decis asupra unui răspuns dur asupra Iranului. Da, ok, bun, și care e răspunsul ăsta dur? Hai să-l vedem. Hai să vedem, sau de apreciez ceea ce face, aș vrea să fac swap din Solana în Celestia, tu ai face această mutare, prețul mediu pe Solana l-am între 20 de ore, Celestia este 6.3. Nu neapărat, nu. Probabil nu, câștigătorii vor câștiga, pierzătorii vor pierde. În continuare nu zic că Celestia nu va performa la un moment dat, dar tu bagi din ceva câștigători în ceva în care nu știi dacă. Ok? Nu știi dacă. Aș băga poate o parte, dacă aș vrea să fac los de lichiditate, dar să mut tot, nu. Bun. Sei unde ziceai că îl vezi? Probabil înapoi peste $1 la un moment dat, poate 2, poate 3, rămâne de văzut. Ce facem cu alegerile? Au crescut șansele pentru Trump, dacă ne uităm un pic aici pe alegeri, stai așa, cum se numea acel site de alegeri? Imediat, să vedem care sunt odds-urile. Dacă îl găsesc eu aici, Polymarket, US Elections. Ia să vedem. Au răsut șansele lui Trump, desigur, după, încă o dată, aproape 2% aici pentru Trump, uite-l pe Trump panel, 50-50, vă ziceam că probabil 50-50 e în momentul de față, Trump 50, Kamala Harris 50 aici. Câți ani are Kamala Harris? Hai să vedem. Dacă știe cineva câți ani are Kamala Harris. Kamala Harris. O să facem probabil niște live-uri. Atunci 2-3 probabil în partea aia când se decide președintele SUA. Câți ani are Kamala Harris? Fără să vă uitați. Deci Kamala Harris. O vedeți aici. Okay? O vedeți aici. Frumos, fără să vă uitați. Câți ani îi dați lui Kamala? Câți ani îi dați, domnișoare? Kamala, nu știu, nu putem să dăm zoom pe ea. Deci cineva aici, 55, 48, 56, 76, 69, 60, 51, 33. Hai să dacă știți, 64, 50, 48, 62. 60 de ani este mama lui Ștefan cel Mare. Bun. Da, are 59 de ani, face 60 în curând, pentru cine nu știa. Eu nu-i dădeam, sincer îi dădeam maxim 50 de ani. Incredibil, deci are 60 de ani Kamala Harris, arată tinerică, arată încă tinerică din punctul ăla de vedere, dar fiind și de culoare, îți dai seama un pic mai greu. Deci are 59 de ani are Kamala Harris, nu știu, eu nu-i dădeam, sincer. Nu îi dădeam. Bun, 2 secunde. Să văd ce mai mișcă. Dacă mai mișcă ceva pe aici, nu mai mișcă nimic. Merge și la 59. Se machează mult, da, se machează destul de mult. Am nimerit cu 60, da, a fost destul de aproape. Face în curând 60. Bun, deci avem 50-50 aici. Vom face live-uri, ok? Vom face live-uri pe zona asta de alegeri. Vedem cât de împărțită e SUA în momentul de față între Trump și Kamala Harris. Care ar fi mai bună? A zice pe termen scurt măcar Trump, care mai probabil ar duce lucrurile într-o parte mai bună geopolitică. Sperăm spre deosebire de Kamala Harris, care probabil nu se va schimba mare lucru dacă va câștiga ea, nu? Cam asta. În perspectiva piețelor, am mai vorbit, ai vrea să ai, să zicem așa, o opoziție între președinte și Senat și Camera Reprezentanților din Statele Unite. Poate ar fi Kamala pe termen median lung mai bună decât Trump. Bun, imediat să ne spui, Daniel, că ți se pare și sexy Kamala. Da, nu e genul meu Kamala Harris. O lăsăm acolo. Nu e genul meu Kamala Harris. S-a schimbat monedele vechi, ATM, DOT, break-even pe unele din ciclul nou, apetit mare de risc. Să schimb monedele vechi. DOT, dacă ai apetit mare de risc, da, dar poate nu tot. Dacă ai apetit mare de risc, da. Nu cred că e o decizie prea rar dacă ai apetit mare de risc, dar tot nu cred că a schimbat neapărat. Apă și flotări.
BIM are multe finanțări în spate. Multe. Ce părere de One? Crezi că mai revine? Greu. Probabil va performa într-o medie acolo spre final de bull market, dar cam atât. Altceva mult mai complicat pentru el. Mult mai complicat. Bun, mai lăsați comentarii aici. Între timp o să facem așa, fii atent. Hai să vedem dacă s-au schimbat ideea și că era 80% bullish pentru octombrie. Hai să vedem acum, după începutul ăsta de pe 2, hai să ne uităm un pic și mergem și la analiză imediat. Facem un pull din nou. Octombrie, roșu sau verde? Roșu, verde. Ok, hai să vedem acum. Octombrie, hai să-l punem așa, optombrie sau rectombrie? Aptombrie, roșu sau verde? Ia vezi aici. Între timp butonul de like și aveți aici start vot. Aptombrie, roșu sau verde? Vedem dacă v-ați schimbat ideea, deoarece era 80% pe verde. 80% și uite ce s-a întâmplat. Ondo, unde o vezi? Probabil între $35 la un moment dat pe Ondo. Lăsați mizeria aia de gold. Singurul motiv pe care vă place că a urcat mult bulul trecut, avem altele mult mai bune. Nu zice că neapărat, Robert, că este o mizerie. Este o monedă care se tranzacționează, este o echipă care lucrează, adică e ușor să stai pe canapea să zici, mamă, e-gold este o mizerie. În niciun caz nu, dar trebuie să înțelegi că în orice spațiu ai competiție și competiția celor Multiversix este majoră în momentul de față. Dar ei lucrează, ei încearcă să facă ceva. Nu a zice că e neapărat o mizerie, cum zici tu aici de Multiversix, și cred că la un moment dat va face destul de bine, dar trebuie să înțelegi că ar trebui să vrei să reușească Multiversix, că o deții sau nu o deții, pentru că nu privești de ansamblu, deoarece câștigă România, câștigă spațiul de cripto din România, câștigă tot, câștigă. Dacă vezi cum ai vrea ca oamenii să aibă o părere mai bună despre spațiu, cum ai vrea, cu Multiversix Performance sau nu, cu Humans Performance sau nu, ai vrea să vii cu toate monedele românești sau proiectele românești, ai vrea să reușească. Acum că nu vor reuși toate, asta e destul de clar că nu se poate, orice competiția este destul de mare. La fel și pe fotbal, de exemplu, joacă FCSB-ul mâine la Pau, că suntem cu Dinamo, suntem cu Rapid, suntem cu... Mentalitatea proastă, deoarece dacă bate FCSB, face coeficient, echipele din România primesc mai mulți bani, toate astea, adică se reduce ulterior la tot ecosistemul din România și echipa ta poate va performa mai bine mai departe. La fel și aici, știi? Dar asta e la noi. La noi suntem, domnule, să moară aia, dacă e să moară aia, să moară și capra vecinului, știi? Cam asta e la noi pe aici, pe la România, și încă se ține această mentalitate în care privești ca un cal înainte în loc să privești în ansamblu, ok? Să privești la macro. Macro te interesează, dar astea, celelalte țări sunt înaintea noastră, deoarece ăștia lasă la o parte orgolile astea 2 lei, ok? Și dau mâna când e nevoie să dea mâna la chestii importante pentru a crește tot ecosistemul, ok? Asta e adevărul, dacă vrei să-l iei așa sau nu. Bun, acum tu nu trebuie să deții gold. Nu trebuie neapărat, dar să zici că e o mizerie și să se ducă la zero, asta mi se pare tipic românească. Știi că n-ai vrea neapărat să se întâmple asta, doar dacă se aduce gold la zero, ar avea un impact major pe ecosistemul de cripto din România. Tot. Ai văzut cum a scos capul cineva în fotbal în Europa? Bă, și ceilalți s-au ridicat ușor. La fel și aici. E aceeași chestie, se trage unul după altul. Și impactează unul pe altul. Bun, s-a dat o părere despre Cake. Unde este termosul magic? Ce marcă este? E deștept? Se autocurăță? Unde? Ce termos? Vezi un termos pe aici? E ăla? Nu știu, nu văd. Nu știu la ce te referi, sincer. Bun, mai departe, când o să vedem Igor la 70, o să-l laude toți? Stai să vezi, da, cel mai probabil. Crezi că Ape mai are șanse la un 6? Șanse mai are, dar zice maxim un 5. Crezi că o să progreseze Igor la preț, o să ajungă anul ăsta și în 2025? Dacă găsesc finanțare, da. E aceeași luptă în momentul de față. Ține cont că toate proiectele astea de cripto se luptă pe finanțare. Toate se duc la VC-uri, la fonduri, la bănci, la orice, pentru a atrage finanțare. Fără finanțarea aia nu faci nimic, ok? O să trească să vinzi monedă.
Dacă nu e finanțarea respectivă. Și dacă vezi monedă, se vede asta în prețul monedei respective, ok? Se vede. De asta a venit deblocarea pe SUI. S-a vândut? Nu s-a vândut. Au găsit finanțare, au găsit aia, echipa n-a vândut, investitorii v-am mai explicat OTC-uri, bam, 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 și nici o presiune de vânzare. Și rachetă, la 1.8, când era la 50 de cenți, toată lumea zicea, e un scam, că nu știu ce, că nu știu ce, că nu știu cum. Okay? Asta ai nevoie de la Multiverse X, dar e greu, deoarece toată lumea vrea asta, știi? Adică ăștia de la VC-uri văd 100 de pitch-uri, 1000 de pitch-uri și zic, ok, Multiverse X, da, 2019... Au venit ei cu chestii interesante, dar n-au tracțiune, nu sunt fresh, nu sunt noi, nu știu ăștia. De asta trebuie să ai pitch-uri mult mai elevate de data asta, mai ales că ai trecut în 2021 și multe dintre ele n-au ajuns la final ca tech. Multiverse X foarte, foarte bun, dar ai văzut acum SUI fură și vor mai fura. SUI a furat ce a făcut Multiverse X în 2021 și comunitatea lor era, mamă, ce a făcut SUI, a băgat Google să poți să faci cu SUI, să te autentifici cu Google până SUI. Da, a făcut asta Multiverse X din 2021, dar no one cares pentru că n-au tracțiune, n-au vizibilitate, n-au nimic. Pe SUI, mama, ce a făcut SUI? Ce a făcut SUI? Că a făcut Multiverse X deja făcuse din 2021. Și o să tot fure. Și o să tot fure. Încă asta e, când ești în open space, se fură, ai competiție, ai chestii, trestii, ia ala de acolo, ia ala de acolo, faci și el același lucru care ai făcut tu și tot așa. Deci asta rămâne relevant. Vezi pe zic un 10X, da. Da, văd. Acum îți dai seama că poate să se întâmple sau nu. Dar istoria ți arată că ai șanse bunicele. Tu pui casa pe ZC? Nu. Investești și tu cu cap, cu creier în ZC. We are in it for the tech. Ulterior o să fim in it for the tech, dar momentan mare parte nu este in it for the tech și poți să te asta la ETH, care tot a crescut, dar prețul n-a crescut și toți ireau la purica pe Vitalik. Că domnule, nu crește Ethereum. Are we in for the tech or are we in for the gains? Bun. Dă lovitura Gigel cu MPC. MPC-ul, nu știu, n-are market makerii slabi din ce am văzut pe MPC. Slabi, adică aveam o așteptare mult mai mare. Bun, SUE să fie 3 cenți în beri. 3 cenți, nu știu dacă o să ajungă atât de jos, dar posibil să fie 10-20, n-ar fi exclus în beri. N-ar fi, o să ajungă la 500, dar dacă mai taie 10x din supply, mai bag bani în cripto, desfaci tu proiect, astfel satana mai bag eu. Vezi, asta e problema, că dacă nu reușește unul altul, toți care încearcă pe România nu fac nimic. Nu mai vrea nimeni să bage. Adică nu mai vrea nimeni în momentul de față să mamă, încă un proiect românesc sau încă un proiect. Nu mai știi că nu. Trebuie să ai câteva reușite ca să pe urmă să poți să duci mai departe. Eclădân nu are expunere în America, le trebuie ceva reclamă. Da, la fel și Theta, de exemplu, care nu e pe Coinbase. Theta încă, cred că mai are o să mai aibă încă o traiectorie, deoarece la un moment dat cred că le va lista Theta Coinbase-ul. Unde vezi SUI în bull? Am mai zis, între 5 și 10 dolari pe acolo. Unde vezi QNT? Înapoi la all-time high la un moment dat. Ce părere ai de Portal? Nu cred că va performa mai mult de ce a făcut în trecut la listare. Ce părere ai despre AVAX? Greu. La fel, aceeași problemă cu Multiverse X din ciclul precedent. Nu mai poate să treacă finanțare, chiar dacă fac multe chestii, chiar dacă vin proiecte pe AVAX, pe gaming, pe toate astea, Sharpnel, Barnel, nu atrag, deoarece nu-s fresh. Nu-s fresh. Dintr-o pizza încălzită, reîncălzită și una nouă, ce ai mânca? Mai sunt unii care zice pizza reîncălzită. Dar ce ai mânca? Știi, dacă ai fi un VC și ai zice, mamă, uite pizza asta de 3 săptămâni, hai că o reîncălzi. Sau pizza asta făcută acum 3 ore. Ce ai înfuleca? Ce ai înfuleca? O pizza în care n-are backholderi, n-are selleri și o pizza are selleri. Într-o pizza care n-are backholderi, n-are selleri, este fresh, și una care are backholderi, are selleri, n-are market makeri, n-are nimic. Ce alege? Bun. Like, zice Lau 900, pizza rece este foarte bună, vezi? Știam eu că mai sunt câțiva care ar mânca pizza reîncălzită de 3 săptămâni față de una caldă. Bun.
Vezi vreo monedă de real world assets în top 10? Nu. Chainlink care putea fi. Chainlink e pe partea aia. Chainlink la un moment dat, cred că da. Chainlink cred că va face pasul în top 5 la un moment dat. La un moment dat, dar nu pare acum. Pare că e mai mult ciclu viitor pentru Chainlink. Chainlink e mai long term play. La fel ca Aave, Chainlink, Binance, BNB și toate astea se vor mișca un pic mai greu, dar vor fi cât de cât relevante pe termen mai îndelungat. Lângă ETH și altele. Pizza încălzită la Sandwich Maker. Despre Dim, te rog, aș alege o bere. Eu am zis de Warhol de când era foarte jos, dar nu prea era nimeni interesat. Dar Warhol, dacă ții minte, ne uitam că ziceam că cel mai probabil Warhol ajunge spre un bottom. Ne-am uitat la un moment dat la el. Switch în 10 și Sale la 2.3 nu e prea mare targeturi pe Sale. N-a zice că e atât de mare. N-a zice. De să nu mai fac speranță că mai vând de goldul ăla la care am media la 58 din 2021 tot pe minus sunt. 58 nu e o medie rea. Probabil se va duce peste 100-150 la un moment dat goldul. Bun, hai să vedem ce s-a mai întâmplat pe calendarul economic. Ne uităm imediat pe calendarul economic. Intrați și pe Discord, v-am zis. Mai sunt giveaway-uri de genul ăsta, am dat o groază în trecut. Intrați pe Discord, îl găsiți în descriere, ok? Este total gratuit, apăsați butonul și pe Patreon puteți da follow. Puteți da follow sau vă puteți abona și acolo sunt chestii gratuite câteodată. Bun. Mai departe, înainte să mergem să facem overview și pe Stonks și pe asta să începem analizele, că deja suntem aici 2 ore și 23 de minute. Hai să ne uităm un pic aici să vedem ce s-a mai întâmplat cu Bitcoin între timp. 61.557 aici pentru BTC. Dacă ne mai uităm un pic să vedem ce a pompat. MPC-ul pompează, ZK, că ziceați de el trebuie să țină neapărat nivelul ăsta de 12.7 de aici, foarte, foarte relevant. Ne-am uitat și pe Twitter, ne-am uitat și la CoinMarketCap aici, ne-am uitat un pic să avem așa o idee. Bun, mai lăsați câteva comentarii pe chat și imediat mergem la treabă. O analiză pe Mint Layer. Ce începe are 1 milion de urmăritori pe CoinMarketCap, doar câteva au așa mulți urmăritori. Nu înseamnă că urmăritorii îți dau neapărat un preț mare. Nu neapărat la asta se reduce în final. Dar 100 pe egal de cum e, probabil va trece 200, eu zic, pe bull market. Da, moneda nouă, nu uita de Squid Game. Ceva părere despre chei, că ar fi bine să renunțăm la monedele care nu performează. Monedele care performează bine vor continua să performeze bine. Cel mai probabil, că mai sunt și cazuri așa și așa, cele care au performat prost vor continua cel mai probabil să performeze prost, ok? Ce cred că se mai corectează, ne uităm imediat, eu zic că mai retestează zona de jos de 60.000, mai ales acum că așteptăm să vedem ce face Israelul. Și super are toți influencerii care îl promovează și market cap la 1-2 din BIM. Cine? Super. Da, super, dacă îl promovează influencerii nu înseamnă neapărat că este ceva care ai vrea să fii pe termen lung. Eu vorbesc de ceva BIM, ar putea avea relevanță pe termen mai lung. Părere despre micuțul Stocks 9, n-are. S-a listat într-o perioadă proastă. Ok, asta e. S-a listat într-o perioadă proastă și acum stă la dreapta. Nu știu ce mai face. Ia, Stocks 9. Ultima oară. Nu m-am uitat la el. 007, menține entry-ul. 007 cred că a fost unde eram private, nu? 007. Până când urcă peste 10 n-ai ce să zici aici de el. Vrei să revină piața într-o stare mai bullish, ca asta să poată să-ți performeze, ca să ai lichiditate mai mare. Până atunci foarte greu pentru ceva ca Stocks, nu? În care n-are lichiditate. Măcar ți apără cât de cât regiunea asta de 7, ceea ce este bine pentru Stocks, nu? Hai să vedem, verde încă 68%, zic că este verde aici, că o să fie verde 68%, totuși numai 80%, s-a mai schimbat un pic treaba. De ce visează unii la avioane pe SUI când el are 10 miliarde sub la fel ca și Arbitrum? Nu neapărat doar asta contează la SUI, deoarece momentan n-are alea 10 miliarde în circulație ca să poți să zici că există o capitalizare enorm de mare. Ele vor intra pe parcurs. De asta poți să visezi. 5-10 ori ai putea visa. Mai sus un pic mai greu. Deoarece cu timp vor tot intra aceste monede în circulație și va fi greu să performeze long term. Adică long term SUI nu e ceva care, să zicem o dată, ce atinge o capitalizare de 50 de miliarde,
Na. Ce mai poți, știi? Adică ce mai poți să faci cu sui? Acum sui, când era la 50 de cenți, să poți să-l rulezi până în $5, $10, acolo era. La fel și la BIM, nu știu, un cent jumate ca să poți să rulezi în 10. Sau la Celestia 5, 4, 6 dolari ca să poți să rulezi în 50, 100. Dar pe urmă nu mai e ce, adică ce mai poți? Na, cum ai luat acum Nvidia la 3 trilioane. Ce să mai faci? Că zicea cineva, să intru acum în Nvidia să o țin 15 miliarde de ani. Nu știu, n-aș face asta momentan, aș aștepta o corecție măcar pe Nvidia la 3 trilioane. Cât poți să fac? Da, 10, în 5 ani ajunge la 10 trilioane Nvidia, nu? Dar, asta înseamnă 3x și un pic în 10 ani, dacă e să o iei așa. Că e greu, adică trilioanele astea nu vin mereu, de peste tot. Link mai e relevant. Da, Link îmi place. Link este un long term play. Probabil Link va fi peste 100 de miliarde în capitalizare în următorii 2-3 ani. Pe acolo îl văd. Bun, mai departe, ce mai avem aici? Portal, Ordi, nu mai țin minte ce vreau să vorbim mai devreme. Mai ține cineva minte? Dacă țineți minte bine, dacă nu, facem așa. Da, gata, mi-am amintit eu. Ce memorie. Ce memorie! M-aș pupa dacă aș putea. Glumesc. Despre calendarul economic. Bun, hai să ne uităm aici la calendarul economic să vedem ce s-a întâmplat. Consumer Confidence-ul l-am văzut astăzi din Japonia, 36,9. Apropo, japonezii au zis că nu ridică dobânda de referință în scenariul actual. Păi ăsta că a dat Jerome Powell la telefoane. Bă, nu ridicați, nu ridicați dobânda, că am văzut ce s-a întâmplat cu carry trade-ul, care apropo, carry trade-ul încă e pe masă și în momentul în care vorbim cât de cât, nu la nivelul ăla de atunci, la un nivel cât de cât decent. E și în momentul de față, având în vedere că ienul japonez încă urcă, dar probabil au sunat ăștia din SUA și au zis nu ridicați Yuhue, dar dacă ridici îți faci sepucul singur, știi, adică și pare că stau cu minți japonezii momentan, că încă pot. Inflația nu e atât de majoră încă, dar cu timpul ar putea să fie o problemă. Ce mai avem aici? Da, vineri. O să fac din nou graficul pentru cei de pe Patreon. Nu știu dacă facem live vineri, rămâne de văzut la partea asta de unemployment rate. Nu promit că o să avem live, dar dacă ne uităm aici, unemployment rate undeva la ora 3:30 ora României, putem să observăm, așteptarea este la 4,2. Forecastul e la 4,3, dar consensul overall este 4,2 și asta ne interesează în mare. Probabil după ce am văzut știri bune pe partea asta, dacă ne uităm, cred că inclusiv astăzi am văzut ceva. Imediat ne uităm. Da, ADP Unemployment Change 143, consensul 120. Decent. Știrile decente aici am văzut. Altceva astăzi a vorbit Bauman și toate astea nu ne interesează neapărat. ADP Unemployment Change, ăsta era. Nu e prea rău aici. De asta cred că probabil șomajul va rămâne ok, va rămâne la 4,2, maxim 4,3, poate eu zic că va scădea și spre zona aia de 4,1 am putea vedea șomajul. Deci șomajul nu cred că va fi. Non-farm payrolls, aici vom vedea ceva acțiune cel mai probabil și dacă am timp o să fac un grafic și pe reacția Bitcoin în tandem cu ce am putea vedea pe non-farm payrolls aici, asta desigur cu acest Israel-Iran care s-ar termina până vineri, adică nu știu, mai atacă ăștia azi mâine ceva și s-ar termina cât de cât conflictul până atunci. Bun, nu mai e ceva pe aici, nu mai e. Bun. Deci asta avem aici la non-farm payrolls, locurile de muncă non-agricole adăugate în economia SUA, pe traducere așa, 140.000, data trecută 140.000, cred că o să vină aproape. Orice, dacă e peste 100.000, eu zic că e ok. La nivel sub 100.000 ar fi problema aici pe non-farm payrolls, doar acolo. Bun, hai să mergem acum pe Bubbles, Bun, mai departe. La ce capitalizare l-ai vinde când se aduce spre top 20 ROI cel mai probabil. Bun, s-au mai dat comentarii aici și super chaturi. Imediat ne uităm și la ele. Pică BTC-ul. Da, uite-l, să duci 61.1. Poate știe ceva BTC-ul ce nu știm noi. Asta e întrebarea. Se întoarce din nou în range-ul ăsta. Da, am zis că nu scapă pe retest înapoi în regiunea asta de jos, dar e foarte important să țină cu dinții. Să țină cu dinții de regiunea asta de aici. Ce face bursa între timp?
bursa americană, companiile astea mici, uite Clover, companiile astea mici scot capul, Clover arată sexy rău aici, probabil 7 la un moment dat, 684, ce raliu a avut aici Clover-ul. Companiile mici pare că au aici ceva relevanță, CSI ăsta în continuare, urcare, în continuare aici pompează, foarte, foarte relevant. PLTR-ul, mamă, deci PLTR-ul, păi da, PLTR-ul urcă, păi pe război PLTR-ul, doamne, e bine cam PLTR, dar pe război PLTR-ul rupe, Aici ziceam, mamă, hai că mai dă o corecție ceva aici, dar pe războiul ăsta PLTR-ul rupere, probabil spre all-time high mai devreme sau mai târziu PLTR-ul. Da, probabil n-am vândut nimic din PLTR momentan. A zice că ăsta va performa foarte, foarte bine în următorii ani, mai ales cu aceste conflicte care tot se reaprinse. Foarte bun PLTR-ul aici, se ține foarte, foarte bine. Nvidia decent, minim urcare, nu e rău nici Nvidia, de asta nu poți fi neapărat bearish pe Bitcoin. Încă se ține bine și S&P-ul și Tehu cât de cât aici, gen la macro. NIO se ține bine, chinezările se țin bine în continuare după ce am avut lichiditatea care a venit din China. Au printat ceva. Ce mai avem? Silver a urcat un pic astăzi aproape și ăsta de all-time high aici, argintul, nerelevant. DXY-ul, da, normal să crească DXY-ul. Avem nivelul de 101.8. În zona asta de aici ne așteptăm la corecție, ok? Din nou a ținut nivelul de 100, 100.2, din nou a ținut nivelul ăsta de aici, pare că nu se lasă momentan. Da, bullish, probabil target măcar 101.8, poate chiar 102.5 aici. Nasdaq verde, în continuare Nasdaq verde, Bitcoin-ul nu prea extraordinar astăzi aici, în timp ce Nasdaq-ul destul de bine, pare bine aici, undeva la 19.951 Nasdaq-ul, stă decent. Weekly-ul, one hour-ul la fel aici, weekly-ul arată încă bine. N-ai cum să fii bearish pe Nasdaq în continuare. Ce mai vedem aici? Mai e oare ceva SPY și ăsta e pe verde puțin. Azi vedem astăzi ce a făcut. A fost mai mult pe verde, da, un pic aici, dar în rest nu prea. N-a fost. A deschis un pic în 169 și a avut dump imediat. Bine, și S&P-ul, nu e rău. Coinbase desigur face pe el aici odată cu Bitcoin. Dacă vedem, ziceam că ăsta arată bearish spre deosebire de Bitcoin. Vezi, acum Bitcoin-ul a venit la realitatea Coinbase de aici. Ăsta bullish peste 198 un pic. Euro USD un pic pe corecție, un fel de dublu top, poate un 109. De asta zic că DXY probabil mai are aici de derulat un pic în zona superioară. Ce mai avem? Tesla nu-i priește, minus 3% astăzi. Hai să vedem overview pe cripto prima dată și apoi mergem și pe acțiuni. Bun, mai departe putem să vedem aici pe time frame-ul de daily BIM-ul, care și-a luat un minus 10%, n-a putut să țină 2 cențuri, ca să peste 2 cenți și a făcut pe el BIM aici, totuși 1.6 dacă menține e bine. Chainlink-ul la fel aici 10, sub 10 ar fi, dacă ai avea răbdare cu Chainlink de acumulat, ar fi sub 10, oriunde sub 10, dacă ai avea răbdare cu el, eu zic că o să dea rezultate și asta se va tranzacționa peste 100, într-un an, 2, 3, rămâne de văzut pentru Chainlink, dar sub 10 mi se pare cât de cât value pentru Chainlink, peste 10, așa. TIA minus 7, înapoi sub $5 aici pentru Celestia, 4,91, dacă se întoarce spre 4, probabil o să mai adaug. Până acum am stat cu minte că n-are rost să mai adaug. Wormhole aici, 0,35, reacție foarte, foarte bună pentru Wormhole. Cred că din zona de 20 un pic de cenți pentru Worm. Bine, Feciu 1.40, trebuie să țină 1.44, neapărat aici pe time frame-ul de daily. Lido, $1, trebuie să țină, dacă nu, rachetă înapoi probabil spre 60-70 de cenți. Renderul e cel bun aici 5,5, da, nu priește acest război pare pentru piața de cripto, dar mai ales pentru altcoin-uri în momentul de față, pentru unele, nu pentru toate. Notcoin-ul aici să ține bine, hai cu el cu 0.05, sub 0.05 m-ar interesa în sfârșit să acumulezi ceva Notcoin. Ai avea bine din sub 0.05 pentru Notcoin față de peste 0.05 pentru acumularea, cred că și asta spre zonă de bull ar reacționa binișor aici. Din nou, pare o oportunitate din nou pentru altcoin-uri, mai ales pentru cei care poate s-au gândit că mai au șanse să acumuleze și n-au acumulat. Pare că
Israelul și cu Iranul a zis, bă, vă mai dăm o șansă în momentul de față, ok? Pare că asta arată. Teta aici încă se ține binișor 1.25, dar până când urcă peste 1.6 nu putem vedea nimic excepțional de la Teta. Ne așteptam la pamtombrie și a venit rectombrie momentan, cel puțin acum. Vedem mai departe cum se va desfășura. Dacă ne uităm aici, Agin, în care cred că s-a listat și pe Binance, 3.41, Agin Layer. Hai să vedem Agin. Agin. Asta, desigur, tranzacționăm similar cum am tranzacționat ZK-ul, cel mai așa arată. Hehe. Așa arată. Bun. 3.41. Uite de unde a plecat. Iată de unde a plecat de aici pe 1 octombrie. În regiunea asta, îl așteptăm momentan. Îți dai seama că aici nu mi se pare relevant deloc, adică are toată zona asta. Ar fi frumos să-l vedem sub un dolar, sub $1 acolo, adică sub regiunea asta de aici ar fi Agent, dacă vă interesează, sub 1. Sub $1 până în 30 de cenți. Asta e zona de oportunitate. Orice peste aici e riscant. E riscant, mai ales că acum te uiți la asta și vezi că ți-a picat sub 3.73. E riscant. Nu zic că nu poți să mai aibă bounce-uri și alte chestii de aici, dar riscant aici. Riscant. Riscant. Cade BTC în continuare. Cade, zici că nu mai e mâine BTC-ul. N-are nicio treabă. N-are nicio treabă decât să pice, ia să vedem. 61.3, da, nu, a făcut bounce în regiunea de 61.000 din nou, a făcut bounce de aici, pare că rezistă momentan în range-ul ăsta, foarte simplu pe BTC și imediat ajungem la analiză, chestiile simpliste aici pentru Bitcoin în momentul de față. Agent, vedem la minus 19, ZAU, DYDX, OSAC, nu știu de unde a venit și ăsta de aici, ENA, 0.33, 0.36 n-a ținut, asta înseamnă că probabil ne va da din nou oportunitate sub 0.3 pentru cei care n-au luat, prețul mediu al meu 0.3, m-ar mai interesa 25 de cenți, 20 de cenți pentru ENA, poate, rămâne de văzut, dar în mare parte un buy un pic mai mare ar fi în regiunea de 12, 10 cenți dacă vedem, dacă nu, probabil o să rulez poziția pe care o am pentru Etena. Dar cam mare ar fi zonele, un 25-30 pentru cine n-a intrat, pentru restul ar fi probabil regiunea de 15, 10, 15 cenți. Nu este financiar doar ce aș face eu în situația respectivă. Ok, cam atât aici. Hai să ne uităm acum și pe S&P. Vedem ce se întâmplă pe S&P. Pe S&P ne-am uitat și mai devreme, dar avem un overview un pic mai axat momentan. Lucrez și la un dashboard. Bine, lucrez mult spus, mai mult se ocupă Melissa de dashboard. Un dashboard în care să avem toate chestiile astea, să avem un fel de bubbles recreat, dar în mare parte cred că o să fie un pic mai diferit, adică nu o să fie același bubbles pe care le vedeți aici, să avem din nou partea asta de bursă americană în același loc, să avem deblocările, să avem tot ce avem nevoie, calendarul economic, eventurile, tot să le avem într-un singur loc, adică intri acolo și mai nevoie de nimic, știi, în ziua respectivă, ok, ce se întâmplă, știri, tot în secțiunea respectivă din dashboard, care probabil va fi pusă pe site și o să fie foarte mișto. Doar ce o să ai tot într-un singur loc, dar probabil mai durează un pic, probabil mai durează, nu știu, o lună, două, rămâne de văzut cât, măcar pentru a avea prima parte a dashboard-ului, care să fie destul de mișto pentru cei care, să zicem, vor să țină. O să aveți probabil în dashboard, când vă faceți cont, o să puteți să vă puneți și portofoliu acolo, nicio conectare, doar manual, doar ce trebuie să intrăm în chestii de securitate aiurea, manual, adică vă puteți vedea portofoliu, chart, tot, o să aveți tot la îndemână. Bun. Dar ne întoarcem. Nvidia 1.3 aici pe urcare stă bine, semiconductorii destul de bine, spre deosebire de mașini care nu stau extraordinar, ne uităm la Tesla care stă destul de slab, la fel și General Motors, la fel și Ford care stă destul de rău aici. Avem Google și Meta a făcut all-time high zile precedente, acum parcă dă un pic înapoi. Meta nu cred că se oprește aici, probabil va ajunge și ea la 3 trilioane în un moment dat, poate chiar mai mult.
nu mai vând. Apple-ul 038 se ține binișor. Nu e rău S&P-ul, având în vedere toată situația asta, nu e rău. De asta nu poți fi nici prea bearish aici pentru BTC. Nu prea am cum. Ok, imediat intrăm pe partea de analiză. Între timp vă reamintesc, like-ul îl găsiți aici. Sponsorile pe canalul XFI, Exchange de Cripto Românesc, aveți link-ul mai jos, puteți face cum să testați. Plus toate link-urile de aici, NordVPN, care aveți până la 70 ceva la % discount. Desigur, aveți și Danielță.ro shop. Pe shop aici găsiți, a zice mai mult, hanorace pentru perioada asta și aveți și discount. Le puteți găsi aici, dar și tricouri și alte chestii. Poate să-ți faci și Ace, Crypto Ace, aveți aici partea de suricate. Le găsiți pe toate, plus știri și alte chestii le puteți găsi aici în secțiunea de știri, care o să fie din ce în ce mai bună. Plus am zis mai devreme că o să avem și un dashboard în care să avem tot, având în vedere că știu ce ați avea nevoie pentru a putea fi performanți, cred că știu ce ar trebui să fie în dashboardul respectiv. Va fi disponibil pe iOS, nu cred că va fi aplicație în prima fază, poți să te loghezi pe site și în site o să-l ai. Dar probabil la un moment dat să fie și un mini app. Bun, mai departe, de ce crește Tesla când dau mașini în depozitele pe care nu le poate vinde? E vorba și de investitori, de mai multe chestii în ceea ce privește Tesla. Mașinile electrice oricum s-au dus mult în jos, mult în jos. Își pare că mulți se răzgândesc acum la partea asta de electric. Bun, scor PAOK FCSB, nu știu, îl văd 1-1, dar se poate întâmpla orice, dar țin cu FCSB. Bun, NIO îl vezi mai sus fără corecție. Eu zic că o corecție ar trebui să vină la NIO. Tesla spre all time high după ce anunță robotaxi, da. Cred că Tesla nu și-a jucat încă ciclu, cred că mai vedem o urcare spre 500 plus și de-abia apoi, după ce probabil vor da robotaxiul. Bun, mai departe, ar fi mișto un app pe telefon, da, la un moment dat, îți dai seama că astea nu se fac bătând din palme și toate costă bani. Bun, dar alți rect, what the fuck, da, alțurile se duc la zero. Alțurile se duc la zero, în timp ce dominanța din nou face spectacol. Dacă ne uităm aici la dominanță, din nou spectacol. Dacă ne uităm la ETH BTC, plângem împreună. Plângem împreună, așa arată dominanța. Dacă ne uităm la ETH BTC și trecem imediat la analize, dacă tot suntem aici. ETH BTC, Doamne, ne facem cruce cu 3 mâini și ne ținem bine, deoarece n-arată extraordinar deloc. Mă întreba cineva unde aș mai adăuga din Bitcoin în ETH. Păi e destul de simplu, în regiunea asta de aici. În regiunea de 0029003, dar abia aici m-aș mai gândi și aș mai avea curaj să fac așa ceva. Și aș mai avea pe urmă regiunea de 0024. Aici, ok? Aici arată dezastros. Dezastros. Hai, ne uităm și pe ETF-uri, poate dacă vreți să ne uităm imediat. Facem dezastros. Acum o închidere sub 0038 pe weekly ar fi și mai nasoală. Vedem din nou minim în scădere, din nou a încercat aici să reia nivelul de 0.40-0.43, n-a putut. Nu a putut, domnule, nu a putut aici, în continuare dezastru. ETH versus dolar. ETH versus dolar și apoi ne uităm și la ETF-uri și la inflouri și la toate cele. Foarte relevant, să ține 2400-2315, nivelul ăsta de aici. Foarte relevant, minim în urcare, încă poate să tragă ușor aici, dacă ține nivelul ăsta ca să vedem mai sus la un moment dat. Dar weekly-ul arată dezastru. Weekly în continuare arată dezastru aici pentru ETH. Unde aș mai cumpăra? Sub 2000. Sub 2000. Dacă se întoarce sub 2000, intrăm în acest gap major între 2000 și regiunea 2500 aici. Voi mai cumpăra? Da. Bă, mor cu el de gât. Aia. Până când nu-l văd la 80.000, nu văd niciun ETH. Fac barbă albă să fie, până când ajunge ETH acolo, tot cumpăr, până când ajunge în zona respectivă și atunci o să mă gândesc poate să vând ceva. Okay? Dar de panică nu, dacă se duce sub zona asta e. Repetă, un scenariu mai de Black Swan, mai negru, cu un 1500, cu un minim probabil în urcare mai macro aici în regiunea asta și apoi vedem ce se întâmplă. Dar fără un scenariu de Black Swan nu cred că îl vedem până acolo, poate înapoi în regiunea asta de jos de 2200-2300 și vedem ce se întâmplă după. Bullish doar dacă urcă peste 2800. 2800 și ne putem face speranțe. Sellerii nu sunt așa mari aici. Problema e că n-ai lichiditate. Vezi, sellerii n-ai mari. N-ai prea mult ser pe Bitfinex cel puțin. Hai să nu uităm ETH și USD
de pe Coinbase, dacă e ceva aici. Aici, da, uite, pare că ai un pic mai mult, dar nici aici nu e grozav pe partea de sell. Adică nu e să zici că ai sell ca aici, nivelurile astea. De aici, pentru ETH, dacă facem zoom out. N-ai, problema e un pic de buyer. Hai să vedem. ETH, ar să începem cu ETH Inflow ETF. Am zis că doar BlackRock a cumpărat. Cred că fără BlackRock și fără ETF eram la mama naiba în momentul de față. Eram la Bitcoin la 30.000 unde veneau urșii și Ethereum era 1500. Asta e adevărul. Asta e adevărul. Asta e adevărul. Da, hai să ne uităm un pic aici pe CoinGlass. Cred că era CoinGlass sau... Da, cred că CoinGlass. Spotnet Inflows. Hai să ne uităm. Suntem și pe partea asta de aici. Blackview. Sau ColoratView, cum vrei să-i zici. Da, hai să ne uităm. Putem să observăm pe data de... Cât suntem? 27 a 9. 30. Pe 1. Uite ce outflow am avut aici din ETH. Uite ce outflow am avut aici din ETH. Dacă ne uităm la ETH, USD-ul, cam tot așa. Dar uite ce outflow. După ce am avut multe zile pozitive aici și în sfârșit vedeai că prețul urcă, a venit o regiune bine, nu atât de rea ca cea din 23, în care am avut un outflow foarte, foarte negativ. Hai să ne uităm, nu știu, individual. Dacă e aici, toate au vândut, inclusiv BlackRock, nu? Dacă ne uităm la BlackRock, Grayscale desigur a vândut destul de mult. Pare că arăta diferit, da, uite, ok, hai să ne uităm, aici era. Aici era pe data de 1. Pe data de 1, Vanek a cumpărat aici. BlackRock n-a vândut, dar nici n-a cumpărat. Vanek a cumpărat aici și CTH a cumpărat 21 shares, ok? 21 shares, care a cumpărat aici 461 de ETH și are ETH, iar Vanek a cumpărat un K de ETH. Totalul totuși exit. De ce? Grayscale. Grayscale care în continuare au powder. Au praf aici de vânzare la minus 10.000 de ETH. Doamne ajută. Am mai vândut și Fidelity 9.600. Păi îți dai seama, numai din ăștia doi s-a întâmplat magia, s-a întâmplat vrăjitoria aici. BlackRock totuși putem să vedem că n-a vândut până acum și ceilalți nu prea au vândut în afară de Grayscale și asta poate să fie în final bine aici pentru ETH, dar n-a terminat Grayscale, asta e problema. Azi și pe Bitcoin, BTC Inflow, imediat. Dacă mai aveți știri de război ceva, mai dați aici. Dacă nu mai poți să vezi niciun video de pe Patreon, înseamnă că trebuie să intri pe YouTube. Trebuie să ai cont de YouTube. Probabil YouTube o schimba ceva. Majoritatea sunt puse pe YouTube. Altceva n-am ce să zic. Trebuie să le deschizi prin YouTube. Bun, nu știu neapărat, dar ne uităm dacă e. Bun, hai să ne uităm și la Bitcoin. La Bitcoin din nou flow-uri negative aici, similar aproape cu data de 3, 4, 5, 6, foarte aproape dacă observi aici, totuși prețul ăsta mai bine. Vine o salvare aici, e semn, ia Bitcoin-ul cred că pe sus. Putem să observăm, uite ce volum mare am avut aici, mai ales uite ce bine stăteam, aici, vezi, pe 27. Stăteam foarte, foarte bine, chiar pe 30 și apoi a venit conflictul, s-a dus naiba tot. Am ajuns la outflow-uri similare cu ce am văzut aici în septembrie pe 6. Dacă ne uităm un pic, hai să ne uităm ce s-a întâmplat, iBit a adăugat 644 de BTC aici, în rest toți au vândut. Unii pe 0 în mare parte, dacă ne uităm mai atent, dar singurul care a cumpărat, cum am zis mai devreme, iBit care a cumpărat aproape în fiecare zi, în afară de 19 septembrie, nu știu, cred că aici a chiulit cineva de la cumpărare sau ceva de genul ăsta, dar în rest, bine, cumpără continuare, BlackRock-ul va cumpăra tot, așa pare, e asta bearish, eu a zice că nu, ăștia n-au intrat degeaba,
și se poate observa destul de clar, deoarece în continuare acumulează. De asta nu sunt bearish pe Bitcoin, chiar dacă se întoarce 56, chiar dacă vedem o volatilitate. Bă, nu-s bearish, deoarece la un moment dat în timp ții mingea sub apă. Când va veni momentul, o să vezi foarte, foarte rapid Bitcoin în 2-3 săptămâni, o lună, că dublează, cel mai probabil. După cum arată datele, adică ne uităm pe date, ne uităm pe supply, ne uităm pe orice. Okay? Bun. Dar da, vezi ceva outflow și aici. Bun, mai cer ceva pe chat înainte să trecem la analiză, începem Bitcoin și altele imediat. Unde putem vedea când supply mai are Grayscale de vândut pe ambele? Cred că pe RKM te uiți, intră la aici pe Twitter, că ei aveau cât mai are Grayscale de vândut. Un 10x pe ENA de la 0.3, cred că e posibil, cred că e foarte, foarte posibil. Este o mutare inteligentă să mut din alți pierzători pe această nesiguranță, să muți în BTC. Aici trebuie să fii un investitor foarte rafinat ca să poți să faci mutări de genul ăsta. Pentru cineva care nu se pricepe foarte bine, n-aș recomanda. Comitetul de urgență al Israel după ședința din această seară am decis asupra unui răspuns. Da, asta am văzut-o. În regiunea este temperat cu un război. Asta am văzut-o, dar altceva nu am mai văzut. Cred că la noapte se bombardează, sigur. Recomand să folosesc funcția de auto-invest zilnic? Da, dacă vrei să faci auto-invest, de ce nu? Mi se pare cel mai bine. A murit chat-ul? Nu, n-a murit, chat-ul este aici. De ce vinde Grayscale? Vindeți Grayscale? Nu vinde Grayscale, ci vând investitori din Grayscale care au investit în acel ETF dinainte ca el să fie aprobat. Au venit aia de la Grayscale, au zis da, avem acest ETF, el la un moment dat va fi aprobat și au durat ani de zile, ea și-au blocat acolo monedele, și-au blocat monedele în Grayscale, acum ETF-ul s-a aprobat. Ce au făcut cei de la Grayscale? Niște porci, dacă să-i luăm așa, au zis, bă, noi punem fee de 2%, piața are 0,1, noi punem 2% fee. De ce ar ține cineva pentru un fee să plătească anual 2% când s-ar putea duce la BlackRock care are 0,1%? Și îți dai seama că investitorii ies. Când ies, îți dai seama că se vând pe spot, se vând acei ETH pe spot, că ei intră în celelalte ETF-uri, e un proces, nu e imediat, ok? De asta vezi că vând ăștia la Grayscale, deci acei investitori ies din acel ETF. Pregătiți-vă de o mare băboială în jos la noapte. Să vedem. Crezi că o să le dea Israelul rău în gură la... Bine, nu aș face cum i-ai făcut tu pe chat. N-aș zice că o să le dea de rău. Pentru că dacă le-ar da rău, ar deschide poarta la un război extins, regional, cu SUA și cu alții aliați. Ceea ce nu cred că se va întâmpla. Cred că vor avea anumite ținte locale, cum am zis mai devreme. Nu cred că vor fi 200 de rachete cum au dat iranieni, cred că vor fi 15, dar... Palasate bine, ăștia au escut antirachetă ăștia din Iran, dar n-au Iron Dome-ul, adică n-au ce au israelienii pe zona asta. Deci e destul de clar, dacă au câteva ținte, le vor doborî pe alea și atât. Nimic altceva nu cred că se va întâmpla mai mult și sperăm să nu se întâmple altceva mai mult. Bun, haide cu analize pe BTC, unde ne ducem? Hai cu analizele, ați zis foarte, foarte bine. Foarte, foarte bine. Hai pe BTC și apoi trecem și la altele. Bun, BTC-ul, momentan linia verde, acest zid verde de aici este foarte important pe daily. Foarte important. Hai suntem și la EMA-uri un pic. Suntem la EMA-uri. Ți-a picat, din nou face ceva similar ca în zonele din trecut. Nu poți să zici că este extraordinar. Dacă te uiți în trecut, la fel și aici, la fel și aici, la fel și aici, nu mai zic de regiunea asta. A testat 55 EMA, s-a dus naiba. Ți-a găsit o corecție de și apoi s-a dus în cap. La fel și aici, ai avut suport, papa la revedere, ți-a spart regiunea asta și apoi s-a întors unde? În 54-56 de mii aici. La fel și aici, ți-a urcat peste 921, ți-a urcat peste 200 moving average, linia roșie, n-a putut să o țină nici de data asta. Din nou poți să zici să faci caz că îți pune un maxim în scădere, cu toate că dacă trebuie să eviți acest punct de aici ca să zici da, maxim în scădere. Nu e chiar teoria perfectă aici pentru BTC, dar îi dăm încă o șansă. N-arată fitness dacă te uiți pe orice și pe RSI zice că arată un pic binișor pe daily pentru un bounce, la fel și stocastic arată pentru un bounce aici. Dacă nu se întâmplă nicio escaladare, am putea vedea un bounce aici până la final de săptămână.
poate în 63.1, cel puțin asta, dar orice pică dacă se mai întâmplă niște atacuri în zona respectivă. Ar putea ține 200 aici, ar fi foarte bine, similar cu zona asta din 14, în care ai picat un pic sub, ai găsit suport aici, te-ai dus mai sus. Asta e 64, 68 regiunea asta, orice sub 56.000. 56.000 și apoi din nou bounce și apoi vedem ce se întâmplă mai departe. Dar momentan pare că suntem la bounce, mai devreme sau mai târziu din range-ul ăsta, ar trebui să încerci un 63.000 de aici, înainte de orice. Acum, ca să fii bullish, am zis mai devreme, e destul de simplu aici. Ce vreau să văd până la final de săptămână, în datele pe șomaj, vreau să văd din nou bottom și apoi vreau să văd urcarea 62.4. Peste 62.4 putem deveni bullish, la închidere poți să ai un 63.000, cum am zis mai devreme, dacă nu închizi peste 63.000 sau peste 62.4 nu e relevant aici pentru Bitcoin. Apoi ai nivelul ăsta care e foarte, foarte relevant și hai să ștergem aici. Nivelul ăsta e foarte relevant. Dacă Bitcoin reușește de aici să spună subsolul și să reia regiunea asta între 63.5 și 64.5 ca suport, probabil vedem all-time high în octombrie. Ăsta ar fi triggerul. Ăsta e triggerul tău că, da, din nou a fost aici o capcană pentru urși, reluăm regiunea asta și mergem mai sus. Înclin spre a, da, încă e posibil. Încă înclin spre asta pentru la octombrie. Dacă mă întrebați dacă mi-am schimbat opinia pe octombrie, încă nu, dar e foarte important aici să se domolească acest conflict de Black Swan în care ne aflăm în momentul de față pentru a putea vedea din nou aici o capcană pentru urși, similar cu regiunea asta de aici, similar cu regiunea asta de aici, încă un fake out sub regiunea asta, o dată CRK pe 62.5, 63.8, 64.5, papa, la revedere. Mergem spre 70.000 plus, probabil avem target 70.300. Încă octombrie ar putea fi o lună destul de bună pentru cripto. A început similar ca luna precedentă, în care ar putea fi decent. Săptămâna totuși, dacă nu închide înapoi peste un 63.000 sau măcar 62.5, adică aproape de regiunea asta de aici, șansele scad, deoarece ăsta nu arată bine să închidă așa, ok? Arată similar ca zonele astea de aici. Nimic nu s-a schimbat, ok, pentru Bitcoin. Dacă ar închide aici, ai zice, ok, au încercat urșii și vedem mai departe. Duminică vom avea live și vom analiza. Ok, vom analiza, dar pare că un bounce ar putea fi în cărți aici pentru Bitcoin, mai devreme sau mai târziu. Când s-ar putea face? Joi, seara, vineri, la șomaj, rămâne de văzut, am putea vedea un bounce aici pentru BTC. Dacă nu își pierde regiunea asta, avem 57.4 până în 55.000 ca regiune un pic mai intermediară, mai aici o mică oprire în 59.3, dar nu cred că o să fie prea trăită, prea lung. Dar da, un bounce probabil vine până vineri de aici, dacă incertitudinea asta geopolitică se domolește un pic aici pentru Bitcoin. Okay? Weekly-ul, am zis mai devreme, n-arată grozav deloc. Dacă ne uităm la EMA-uri, foarte importantă închiderea de săptămână peste 61.6, adică nu vrei să vezi asta, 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 nu vrei să le vezi pe astea din nou. Pe urmă deschidem poarta la 55 EMA, ca de fiecare dată. Okay? Săptămână importantă. Închidem peste 61.5, 62.000 regiunea asta. Probabil asta a fost un fake out și mergem în regiunea de sus și spre asta înclin momentan. RSI-ul un pic de partea taurii, de partea urșilor aici, momentan, iar stocasticul arată cam așa, nu ne arată absolut nimic. MACD-ul îți arată că din nou ar vrea aici poate ceva de genul ăsta înainte să facă cross. Nu pot să fiu bearish pe Bitcoin nici dacă se duce în 56.000. Adică dacă se duce din nou retest în regiunea asta de aici de jos la 55 EMA, din nou nu o să fiu bearish aici. Cred că ulterior, că se duce mai jos, mai sus, ulterior vom face breakout de aici, la fel cum a făcut aurul pentru BTC. Okay? Nu e momentul să fiu bearish aici pentru Bitcoin la macro, în niciun caz. Okay? Bun, nu cred că îi pasă nimănui de piața cripto, sunt războaie, nu bagă nimeni în high risk. Da, momentan n-ai zice că e război neapărat în SUA și nu-i pasă nimănui, adică îi pasă de Bitcoin și pasă de piețe, sau poate observa că S&P-ul cât de cât stă bine astăzi. Războaiele sunt în Orientul Mijlociu, sunt în Israel, în zona aia, adică nu impactează cetățeanul direct, nu impactează, zicem, lumea civilizată atât de mult momentan. Aveți posibil all-time high în octombrie.
Încă e posibil, dar vrem să vedem reacția până la final de săptămână și apoi avem o pronunțare un pic mai bună. Probabilitatea la începutul lunii era pentru, dar având în vedere acest scenariu, mai greu, deoarece lumea e imediat vine al treilea război și market makerii joacă asta, se poate observa, market makerii joacă asta imediat aici, vor Bitcoin mai cheap. Bun. Cam atâta zice pentru Bitcoin, l-am analizat monthly-ul n-a început extraordinar deloc, a închis neutru bullish, acum mai zice că da, poate din nou aici vii să închizi un pic din regiunea asta, încă o dată aici pe luna octombrie, adică pe regiunea asta de jos, după cum e momentan. Acum se pot schimba lucruri până la final de săptămână aici, RSI-ul și el la o zonă critică, la un bounce aici la SMA 14, arăta foarte bine monthly-ul aici, foarte bine, foarte bine pe RSI, făcuse bounce, buf, imediat înapoi. Stocasticul nu cred că ne mai interesează, iar MACD-ul încearcă un cross din zona superioară, vrei să vezi o reacție în următoarele luni neapărat. Trimestrial pe 3 luni, pe 6 n-are rost să ne uităm, 6 luni oricum arată așa, în 2 luni se închide și 6 luni, candela de 6 luni. Ne uităm mai repede pe 3, deoarece s-a închis trimestru aici, ne uităm trimestrial. Trimestrial poți să vezi închiderea asta indecisă aici pentru Bitcoin, o închidere foarte bună, era peste un 64.000, așa cât de cât indecisă și ar deschide, dacă te uiți și zici, mamă, uite cum a început, n-ai cum momentan, mai sunt încă 2 luni și 30 de zile. Dacă te-ai uita acum la trimestrial, nu? Dacă te-ai uita acum la asta, ce ai zice aici? Ai zice, vine retest în regiunea de 49.500, nu? Asta ai zice. Adică, dacă știi foarte bine analizele pe 9 EMA 21, suntem sub regiunea asta de aici de 63.000, zici gata, vine. Dar e prea devreme, ești uiți pe 3 luni și de-abia asta a deschis, avem 2 zile. Deci n-ai atât de mult. Asta poate să schimbe. Până la final de săptămână poate să fie înapoi peste 63.000 și atunci arată și mai bine pentru continuare. Prea devreme, dar dacă te-ai uitat la ea așa, din secțiunea asta, îi zice, da, vine retestul aici minim, în 50.000. Și apoi ai 373 ca o regiune un pic mai relevantă, dar asta intri în scenariul de bear market de aici, în care fix asta a făcut dacă observi. A venit, a testat 9 EMA și apoi ți-a testat 21 EMA și a stat un pic sub regiunea asta și a urcat înapoi peste. Okay. Și a încercat aici să retesteze. N-a zice că e relevant, asta zic. N-a zice că e relevant să uităm pe 3 luni. Monthly-ul, nici el, vedem între 5 și 10 ce se întâmplă și analizăm mai mult monthly-ul. Weekly-ul mi se pare important, după cum arată. Weekly-ul vrem neapărat închidere peste nivelul ăsta de aici. Sau aproape de nivelul ăsta de 63.000. Bun. Chat, am adormit. N-au trecut 2 ore și suntem tot pe Bitcoin. Da, trăiești într-o matrice CryptoAce, asta e. Ia să ne uităm aici. Am mai discutat și altele. SEC enforcement shift to leave agency, ok. Pleacă un șef de la SEC, am înțeles. Biden, bla bla bla, for not paying, political, ok. Nimic momentan. E liniștea dinaintea furtunii. Bun, mai departe. ETH-ul l-am văzut mai devreme, la zona asta pare că ar vrea, dacă te uiți pe weekly, ai zice că da, am mai putea avea incursiune în 2328. Ce ar însemna asta? Ar însemna că poate Bitcoin retestează 60.000 înainte să ducă în 63. Cam asta te-ai uitat aici la ETH pe weekly. Foarte important pe ETH, 2326 la weekly. Foarte important nivelul ăsta. Foarte, foarte important. Dacă vrei să fii macro tower, odată ce ETH reia nivelul de 2800, să duce rachetă planetară. Monthly-ul din nou prea devreme, dacă te-ai uitat așa pe monthly pe prima zi, ai zice retestează 2000, adică 55 EMA-ul, nu? Cam asta te-ai uitat aici, dar e prea devreme. Monthly-ul ăsta închis cât de cât ok, într-o neutralitate, zice, pentru ETH. Dacă te uiți pe 3 luni, ai zice retestează și ăsta 1900-le, dacă te-ai uitat pe 3 luni aici pentru ETH. Trimestrial, dar din nou e de-abia prima candelă, cealaltă ți-a închis aici cât de cât în 2500. Foarte important, următoarele 10 zile ca să avem bounce-ul respectiv. Dacă nu, probabil da. Trimestrul ăsta va fi bearish, va fi istoric. Va fi istoric. Vine, rupe.
Nu se întâmplă absolut nimic și atunci îți dai seama că mulți își vor pune probleme. Se mai întâmplă ciclu, mai vine altcoin season, trimestrul 4 trebuia să fie cel mai bun pentru cripto. Rect. Și atunci îți dai seama că credința, dacă e să o iei așa, în orice partea de investiții în criptomonede va fi foarte low. Foarte low. Poate asta vrea piața în momentul de față. Rămâne de văzut. Prea devreme de pronunțat aici. Septembrie a fost mai ușor. Septembrie a fost mult mai ușor. Țineți minte analiza pe care am avut-o pe septembrie, mult mai ușoară pe septembrie, pentru că am avut și sentimentul și tot erau într-un low. Acum și foarte împărțit, dacă te uiți și la Fear and Greed. Dacă ne uităm la Fear and Greed, aici 42. Ești într-o zonă neutră spre frică. Adică cam asta aici momentan. Nimic altceva. Uite, ăștia îmi dau mese, birouri. Nu vrem Nikes, nu vrem nici Nikes. N-avem nevoie. Bun. Pe maxim aici se arată absolut. Ești într-o zonă asta ciudată de neutralitate și foarte greu să ai o opinie până când nu vedem măcar primele 5-6 zile și vedem ce se întâmplă și pe șomaj. Rect de 3 ani, zice Cristi Pop. Păi nu e așa rău. Dacă ești aici din 2021-2020 și ți-ai făcut temele, nu trebuie să fie neapărat rău. Piața se joacă grav cu răbdarea și nervii noștri. Da, pentru cei care nu au răbdare și nervii, e destul de clar că se joacă rău de tot. Bun. Ce mai vedem aici? Deci am făcut Bitcoin-ul, am făcut și ETH-ul. ETH-ul, vreau să mă uit un pic la ETH, la zona de RSI, care din nou îți găsește rejectare. Bitcoin arată un pic mai bine, dar ETH-ul pare că ți arată un pic realitatea. Aici îți arată că, da, ai mai putea vedea o mică corecție aici pentru ETH pe weekly. Stocastic un low, mai devreme sau mai târziu. Bounce, iar MACD-ul e vai mama lui, adică e bătut de o soartă gravă. Aici. MACD, toate că sellerii pare că nu sunt atât de mulți în momentul ăsta și am și zis, volumele încă nu sunt mari nici pe urcare, nici pe scădere aici pentru Ether. Lăsăm Ether-ul cam atât. Timeframe-urile mici, concluzione aici. Corecție probabil. În noaptea asta n-aș fi șocat să vedem 2319 pentru ETH, iar pentru Bitcoin n-aș fi șocat să vedem încă o dată nivelul de 60.000, 60.100, 60.000, un pic sub 60.000. Dar totuși, după, mă aștept la un bounce înapoi în 63.000. Până la final de săptămână, până duminică, rămâne de văzut. Deci termen scurt, probabil noaptea asta, ceva se va întâmpla, doar ce ți arată graficul, că ceva se va întâmpla azi, mâine. Dar vineri, sâmbătă, duminică, luni, am putea recupera înapoi în regiunea asta. Vedem unde vine dip-ul. Vedem unde se duce dip-ul pe noaptea asta pe BTC. Okay? Cam asta e concluzia pentru Bitcoin și pentru ETH și momentan. Corecție termen scurt, termen median lung, încă ok. Termen median am putea retesta 63.000. Deci asta e ca să nu mă înceți, bă, Daniel, să zis că scade sau urcă sau whatever. Am zis destul de clar, cum am zis și în video trecut, la fel și acum. Asta nu înseamnă că am dreptate mereu, când am dreptate, n-am dreptate. Termen scurt, corecție, Bitcoin apoi probabil spre 60.000, ETH 2300, ok, 2300 și un pic, iar apoi mă aștept la un bounce, mergând spre datele de șomaj și mergând spre închiderea de săptămână. Bun. Suntem la 60.700, unde e Bitcoin? Să ne uităm momentan. 61.000 momentan, dacă te uiți pe Bitcoin. Depinde pe ce exchange te uiți în momentul ăsta. Bun, hai să ne uităm pe UST.de, care din nou, băi, a venit perfect momentul. Deci perfect, deci așa ceva nu se poate. Nici dacă, nu știu, faci-o la virgulă, n-ai putea. Deci în momentul în care Bitcoin era gata, ai să spargă spre 70.000 și USDT.de era la suport aici, era gata să spargă zona de 5.25. Eram aici în regiunea asta. S-a pus Israelul să atace, s-a pus Iranul să atace Israelul. Mi se pare incredibil, adică timingul mi se pare incredibil. La fel și aici când era Bitcoin, nu știu, a vândut Germania. Nu știu, bă, parcă mereu ceva nu te lasă. Îmi spune zid. Orice s-ar întâmpla, nu se poate. Okay, la fel și aici. Eram la suport, a avut un mic bounce și apoi a venit Iranul și a atacat țara, buf. A dat
a dat un motiv sellerilor să vândă, okay? Că piața mereu așteaptă motive să vândă sau să cumpere. A motivat și bounce încă o dată din suport până când vedem sub 5.2. Nu putem zice că Bitcoin se duce spre un nou. Ăsta e semnalul. Ăsta e semnalul. Vine de aici, face asta. Ăsta e semnalul, ok. Ăsta e semnalul că face Bitcoin all-time high și mergem spre altcoin season. Ulterior regiunea de 4.7, apoi regiunea asta de aici de 4.3, ca să o simplificăm, și apoi regiunea de 3.8. Atâta timp cât dominanța rămâne peste 5.25, nu putem spera la all-time high. Okay? Nu putem spera la all-time high. Vrei de aici dominanța, din nou poate să meargă spre regiunea asta un pic și de-abia apoi din nou să scasă corecție, să spargă regiunea asta și apoi vorbim de range-ul ăsta, range-ul ăsta, range-ul ăsta. Okay? Momentan nu arată favorabil pentru Bitcoin dominanța aici. Dacă te uiți pe weekly, din nou ți-a făcut bounce și țurcă aici. Poți să zici rising wedge, canal ascendent, ce vrei tu, dar nu e ce ai vrea neapărat să vezi aici. Venit pe un Black Swan, ce-i drept, că eram aproape, știi, eram aici, gata, spargem, buf. A venit tiranul, zici că s-au dat telefoane sau ceva. Tia, parcă e în top 100, este. Faceți zgomot pisica în background. Nu am pisică, este doar piciorul lui Daniel Niță, care se mai mișcă pe aici și câteodată și de-aia probabil auzi chestii. Bun, deci dominanța aproape, asta era nivelul, din nou bounce de aici. Și știm foarte bine, când face bounce în regiunea asta, se întoarce spre range-ul ăsta. Spre 6.8. Dacă e să cumulăm, da, face sens cu Bitcoin mergând spre 60.000 sau un pic sub 60.000 noaptea asta, până la o posibilă retestare. Azi vedem și total 3. Total 3. Ce bine arăta și total 3? Aici, acum, din nou Reg Baby. Pe total 3 cu sell masiv. Ce bine arăta peste regiunea 625. Acum apare că are target înapoi în regiunea de 536 total 3. Iar weekly arată așa ca un fake out peste această linie de trend de aici. No bine. Vrei bounce-ul până la final de săptămână? Dacă nu, ne-am dus. Vrei bounce până la final de săptămână? Dacă nu, o să fie chiar rectrombrie sau cum vrei să-i zici. Bun, altceva aici, zice că mai e relevant, ne-am uitat cam pe tot ce puteam, să nu te mai cem pe CEU, pare că stă bine aici și cu ZK. Trebuie să ne uităm la astea care stau bine, de exemplu ZK Sync care stă bine astăzi cu un pe plus, spre deosebire de restul pieței care este pe minus, toate că nici ăsta pare că nu prea mai rezistă mult. Un 9 cenți din nou voi mai cumpăra, adică sub 10, dacă e să-mi dea o posibilitate. Hartul care stă foarte bine momentan, foarte bine aici. Ce a spart nivelul de 902, a testat 1-2 și acum îți menține nivelul ăsta. Dacă piața rămâne, să zicem așa, ok, ăsta probabil va testa 2 cenți la un moment dat. Foarte, foarte puternic aici Hart, îmi place. Îmi place. Peace-ul stă bine aici, ce mai avem? Sui stă excelent. Da, o să cumpăr dip-ul pe Sui dacă să zicem, nu știu, spre 1. Aici. Dacă avem un crash de la masiv, îți înseamnă că voi cumpăra Sui destul de rapid. Axelarul stă bine, cu toate că pe time frame-urile mici nici asta nu arată grozav, pare că s-ar duce în regiunea de 47 înapoi. Voi mai cumpăra doar 33 de cenți pentru axelar. La polul opus avem Dia, care oricum a performat excelent, s-a dus în targetul de $1 aproape aici. ENA, ok, vorbim de ENA, hai să intrăm în pâine. Etena, foarte bine arăta aici dacă ținea 36, n-a atins targetul de 50, acum pare că vine 29-22. 29-22 pentru cine mai poftește, pentru cine mai dorește, aia este zona pentru cine a acumulat, pentru mine personal vreau un nou minim sub 19, undeva în zona de 12-14, ca să mă intereseze Etena. Aici, ok? Bun, dacă ăsta e bottom-ul, hai să vorbim și despre scenariul ăsta, că ăsta e bottom-ul, aici, dacă ăsta e bottom, ok, și ăsta va fi un minim în urcare, ai putea să vezi ceva de genul ăsta, ok? La Etena. Adică vine înapoi până în 25, 23, îți face bounce, să reia 28-30, atunci vorbim de probabil V-shape de aici pentru Etena cu un target prima dată în 52, dar mai apoi regiunea superioară de 1.04 aici. V-shape clasic, ok? V-shape clasic pentru Etena până în regiunea de 1 și vedem ce se întâmplă după. Bearish, pe termen scurt, măcar un 28 pare că va testa. BIM-ul, ce bine arăta și el, arăta excelent, dar momentan pare că nu ți reușește
nu-ți reușește. Știi cu ce seamănă astea? Seamănă cu sui, multe dintre ele. Sui când a urcat peste 9 și s-a găsit rejectare. Multe dintre ele seamănă cu sui. Urcare peste, bam, rejectare de aici. Dacă ăsta ține măcar regiunea de 5, 1.5, 1.6 ar fi excelent. La ce ziceam că seamănă cu sui? Hai să ne uităm la sui ce a făcut aici. Ok. Seamănă cu perioada asta, nu? Seamănă cu perioada asta. Ați urcat pentru prima dată pentru 9.21, buf. Seamănă cu range-ul ăsta de aici. Adică ți-a dat un bear trap în regiunea asta. Ai zis gata, să o înapoi în range-ul ăsta de jos. Și apoi, buf, buf, buf. Ok, seamănă foarte mult dacă te uiți la beam cu ce am văzut aici. Foarte mult seamănă. Bam, regiunea asta în sfârșit a închis peste 21 EMA. Următoarea candelă, rect. Ok? Foarte relevant săptămâna asta, săptămâna viitoare. Închiderea de săptămâna asta și începutul de săptămâna de viitoare aici pentru BIM, dar și pentru restul pieței. Seamănă mult cu SUI. TIA nici măcar n-a urcat peste regiunea asta. Dacă ne uităm la TIA rapid, nici măcar n-a urcat peste regiunea respectivă. TIA 4.3, dacă ăsta e bottom-ul, va ține 4.3, va ține din nou 4.3 aici TIA, adică venind în regiunea asta și abia apoi din nou va urca peste range-ul ăsta superior. Sună de oportunitate, mai cumpăr, a zice da, dacă pică sub 4. Dacă pică sub 4, din nou voi mai acumula regiunea asta pentru TIA. Nu putem fi bullish până când nu reia 21 EMA, care momentan probabil va veni spre zona de 6.4-6.2. Și apoi dacă închidem peste 6.2 în weekly, la fel ca SUI, probabil vom vedea 12 plus la un moment dat. Bun, hai să dacă am ratat ceva super chat-uri, că nu mai stăm mult, mai facem câteva analize, dacă am ratat ceva. Imediat mă uit aici. Bun. Sperăm să nu fi ratat mare lucru. 80 de K first, zice Andrei Ștefan. Salut, cum crezi că va mai face FET ETH un all-time high în ciclul ăsta? Hai să ne uităm prima dată pe Fetch, dacă tot ai deschis, și apoi Fetch ETH, FET USD, imediat. FET USD. Ce am făcut? Nu mai știu să scriu. FCI, bun. FCI 1.4, foarte relevant să ține 1.4, dacă te uiți la weekly, foarte relevant să nu pice sub 1.24. Seamănă foarte mult cu SUI, prima candelă și a doua rect, imediat. Daily aici foarte relevantă în regiunea de 1.36, 1.4, ești aproape de bounce, zice. Cred că îl faci din 1.35, 1.4 aici pentru fetch. Minim în urcare, posibil minim în urcare aici, minim în urcare în regiunea asta ar fi excelent aici pentru fetch. Problema ar veni dacă ai închide sub 1.22 weekly-ul. Atunci ai venit maxim scădere și apoi te duce spre regiunea asta de jos. Monthly-ul și el prea devreme să ne uităm. O închidere bună pe monthly, dar prea devreme pe octombrie să ne uităm aici. La bounce și la weekly probabil din 1.35, 1.3 va face bounce, deci ar face la un bounce de la asta mai devreme sau mai târziu, azi, mâine. Plus RSI-ul nu mai are mult până la zona de bounce. FET ETH ai zis, nu? Cred că așa îl găsim. Cum îl găsim? FET ETH. Așa îl găsim, bun. FET ETH. Bearish un pic aici. A performat bine. Va mai face all-time high? Sunt șanse. Adică all-time high-ul ăsta de aici, din zona asta, sunt șanse, dar un pic bearish. Probabil target 0.05 până în regiunea asta de jos de aici, undeva în 0.04. Pare că ETH se va ține mai bine ca fetch în perioada viitoare. Aici, range-ul ăsta. M-ar mai interesa Sol ETH. Sol ETH un pic la rezistență, dar nu, da, pare că și ETH va performa mai bine ca Sol în perioada viitoare. Măcar săptămâna asta, 0.056. Pare că Solana va performa un pic mai slab aici, dar totuși nu pot să fiu bearish pe Solana versus ETH încă, până când măcar nu pică sub regiunea asta. Bun, altceva. Dau și eu de o cafea, mulțumim că ești cu noi, zice Stanchescu Andrei. Mersi, much love, apreciez. Cristian, ce? A dat aici un emoji. A dat un emoji. Andrei Prodan, 2499, mersi, apreciez. Vlad G, bun, dă drumul la pump. Daniel, cred că pe ăsta l-am citit mai devreme. Sau Daniel, poți să uiți pe Cetus protocol de pe SUI. Cetus, hai să ne uităm. Asta de pe SUI ar fi interesante. Cetus, mai sunt câteva, cred.
de genul ăsta ar fi relevante de analizat. Ăsta prea sus, îți dai seama. Merge o dată cu SUI. Nu știu dacă l-am mai analizat, cred că pe Patreon analizasem ceva similar cu Cetus. Aici prea sus, adică ești la zona de rezistență, arată bine, dar măcar ai vrea un pullback pe el ca să vrei să intri în ceva de genul ăsta. Un pullback care ar putea veni, dacă ne uităm, ar putea fi 38.2 care vine în zona de 1.3, 1.35 ar fi relevant, ar mai fi relevant 1, 0.1 și apoi ar mai avea 0.98, adică ai vrea un pullback măcar în regiunea asta, dar arată bine. Ulterior probabil ăsta va închide la fel ca SUI, regiunea asta superioară. La SUI și ce am făcut o regiune de pullback la SUI, din topul ăsta de aici, major, hai să ștergem că oricum îl refacem la un moment dat. Din bottom de fapt, din bottom ăsta până în top, să zicem că topul este aici, unde am putea avea o corecție reală aici și normală. 0.38.2 vine în 1.36, deci notați-vă pentru cei care sunteți fani SUI, regiunea asta de 1.36 și 0.5 a zice, 1.19, regiunea astea două. 1, 2. Apoi desigur ai și aici un punct top 2, ăștia probabil te-ar interesa dacă deja ai SUI 103 și pentru cei să zicem așa mai fără risc major, unde am și luat și eu regiunea de 78.6, 88.6, dar astea pentru raliul de genul ăsta nu prea sunt atinse, ok? Nu prea mai sunt atinse regiunile astea de aici, să fim sinceri, 0.77 până regiunea de 0.62, unde vine range-ul ăsta. Alce că atingerea ar putea veni, să zicem, maxim până în 61.8 aici, adică până în 1.02, 1.19, 1.36, 3 zone cât de cât relevante aici pentru SUI. Ok, pentru o posibilă corecție, pentru cei care sunteți fani și cei care probabil ați ratat, mulți poate ați ratat acest raliu pe SUI. Pentru ceilalți care sunteți deja poziționați, n-a zice că v-ar interesa prea mult regiunea 38.2 sau regiunea asta de aici. Poate pe trading sau ceva, dar trading e altceva. Ok. Bun, deci pe SUI care a rulat așa de bine, aia ar fi zona relevantă. Bun, mai departe, să schimb monedele vechi, am răspuns și la asta și am ajuns la zi, aproape de zi și de noapte, 2 ore și 22 de minute. Mai stăm un pic aici. Liverpool între timp a dat gol, a început și Champions League, a băgat-o McAllister în pasă de la Salah. 1-0. Bun, ne spune despre One Inch. Poate ne uităm 2 secunde. 2 secunde. Bun. One Inch. Ultima zonă de suport este 19 cenți, altceva nu cred că mai avem, în afară de 19 cenți aici, dar probabil regiunea asta 19-20 de cenți relevantă pentru One Inch, probabil o regiune cât de cât interesantă sub 20 de cenți dacă vrei să faci DCA, dar nu știu neapărat dacă m-ar interesa dacă pică 20 de cenți, sincer să zic, doar ce por mai intri în price discovery la modul negativ, dar cred că e la bounce din nou dacă ne uităm la el. AAV, USD, poate niște regiuni de entry pentru AAV, nu? Poate v-ar interesa, poate da, poate nu. Ia să ne uităm pe AAV. 138 pe posibilă corecție aici, poate mulți ați ratat raliul din bottom. Bottom-ul fiind, să zicem, range-ul ăsta până în top de aici, cu toate că ai putea să o pui Fibonacci din regiunea asta, dar punem mai un high, din low un high. Momentan 38.2 aproape, 129 e probabil până în regiunea de 115. Astea două zone cât de cât relevante aici pentru cei un pic mai agresivi. Pentru restul ai 98 și desigur regiunile unde am cumpărat și eu 78.6 până în 88.6. Ai regiunea de 75 de dolari și regiunea de 61 de dolari. Dar cred că vedem reacții din regiunea asta de aici. 125-116 din nou pentru ăsta. Link care ar mai fi interesant, am zis sub 10, eu personal n-aș avea stres de acumulare link sub 10. Okay, din nou a testat linkul 12.7, n-a putut să urce peste regiunea respectivă, vedem dacă se întoarce acum sub zona de 10, să testez din nou 8.57 până regiunea de 5.3. Aici dacă ne uităm pe un weekly încă ne arată fenomenal, sub 10, atât, dar pare că s-ar duce din nou sub regiunea de sub 10 aici. EGLD BTC.
EGLD BTC, ne uităm imediat. E-Gold BTC, bearish, adică a intrat din nou în range-ul de 00416 până regiunea de 00150 dacă îți propui DCA, cam asta e zona. De aici un bounce mai mare, asta clar, deci dacă vedem asta, probabil un bounce mult mai mare. Aș aștepta range-ul ăsta, probabil. ARB, probabil ARB-ul s-a întors spre batem. 0.53, ultima oară am luat în 0.5, nu mă mai interesează. Nici măcar n-am putut să testez 0.73. Mai mă interesează de-abia în regiunea de sub 30 de cenți de aici, de-abia în range-ul ăsta. Dacă ăsta e bottom-ul, vom vedea în 1-2 săptămâni și îl vom vedea așa. Ok. Dacă ăsta e bottom-ul, vom vedea ceva de genul ăsta cu urcare înapoi peste 0.67. Și atunci we call the bottom și apoi avem 1.2, 1.8 aici pentru arbitru. Ce maximă vezi pe Theta? Momentan Theta a venit, a testat nivelul ăsta, n-a putut să-l spargă. Aproape de nivelul ăsta, nici măcar n-a putut. 1.6 a testat 1.55 aici. Theta dacă își reacumulează regiunea asta, cred că pe un week am putea vedea mai bine. Dacă își reacumulează range-urile astea de aici, ulterior am putea vedea poate un 7-8, regiunea superioară. Matrix Mod On, zice cineva aici pe chat. Sox, noi ne-am uitat mai devreme la el. 7 cenți, n-avem ce analiza momentan. Să ține regiunea aia. Să ține range-ul ăla. Ce-ar mai fi aici? Etena l-am făcut, Tia ne-am uitat. M-ar mai interesa ceva Tia, da. Nu știu dacă am pus un Fibonacci din bottom aici, dar nu cred că ar fi atât de relevant. Ia să vedem. Deja în 88.6. 88.6 ar fi regiunea de 3.83. Orice sub, DCA că nu mai are altceva de făcut aici pentru ea. ULD-ul, Rect Baby, nici nu am apucat să vând, am avut o idee, regiunea de 1.45 până regiunea de 1.01 și vedem acolo ce se întâmplă. Link-ul, am vorbit mai devreme de el, XRP-ul, ci că s-a aprobat, n-a aprobat sau s-a aplicat, nu s-a aplicat. Nu e grozav, regiunea de 0.46 din nou ar putea fi în cărți. Optimism n-are aproape de regiunea de bull, aproape să reia bull-ul. Regiunea asta de aici, n-a putut nici data asta, regiunea de rezistență aici, dar suport imediat în regiunea asta, rezistență imediat ce ai spart range-ul ăsta, rezistență aici înainte să spar regiunea asta, suport imediat după, suport imediat aici, rezistență aici. Adică dacă ăsta nu e un nivel de rezistență major pentru optimism, ce mai e? Dar ai minimum urcare și ăsta ar putea fi din nou minimum urcare. Dacă ar veni de aici și ar sparge regiunea asta, rachetă înapoi spre all-time high, adică 5+. Foarte relevant, 1.89, 1.94 pentru optimism aici. Bearish, dar macro încă intact, a zice. Macro încă destul de intact aici pentru optimism. Ulterior poate spre all-time high. Ada Cardano, Doamne ajută-o, și pe Charles Hoskinson, probabil înapoi în 0.3. Saga, că tot a performat. Saga, acum e momentul adevărului din adevăr. Adevărul adevărului. A testat mai bine ca DIM, aproape de 3.2. Adevărul vedem acum dacă ține nivelul de 1.76. Okay? Momentan bearish, doar ce pare că nu ține 2.34 și ar putea închide din această zonă de inegalitate majoră de aici. Bearish short term, probabil înapoi în range-urile astea de jos până în 1.7. Dacă ține 1.7, șanse mari ca să fost bottom, o reacumulare aici, în nivelul ăsta și ulterior range-urile superioare. Not bad. Zeke Singh ne-am uitat mai devreme să țină 12.7, dacă nu mai reacumulezi sub 10 cenți. E simplu, e la fel ca la Chainlink. Ce bine arăta și eu aici, înainte de povestea asta cu Iranul, dacă ne uităm pe 4 ore, avem nivelul de 0.19, 2 cenți dacă ar ține, 2.2 dacă ar ține ar fi relevant aici, dar nu pare că ar vrea momentan. Vedem, măcar să ține 1.8 și apoi putem spera la un 4.6 aici, relevant. Dimension, mai rău ca Saga, probabil se va întoarce în 1.18, 1.2 și vedem ce se întâmplă acolo. Foarte bullish dacă are lua 1.87 de aici, Dimension. Weekly-ul încă n-arată prea fitness, deloc. Arată așa, cu închiderea acestei zone. E-Gold-ul cruce cu 3 mâini.
Cruce cu 3 mâini aici. Ne face de râs, glumesc. Mă face de râs în fața lui, în fața domnului Sima, care a zis că se duce la 10 și apoi la 0. 24 probabil va retesta, ne ținem răsuflarea dacă se duce înapoi la 20 aici, din nou la zona de suport, până când urcă peste 32, nicio speranță n-am. Arbitrul ne-am uitat mai devreme, Tadau se duce spre regiunea de listare. Pare că nu mai poate să ține nimic pe Tada, regiunea de 2-2 probabil. Ca target injective-ul, ce bine arăta și ăsta, nu mai arată. 19-9, hai să ne uităm un pic aici, la fel, trebuie să țină săptămâna asta 21-3, dacă nu, pericol. ETH cădere, 2380, asta înseamnă că Bitcoin din nou pică și el, nu? Solana 138, SC și rachetă 128, așteptăm Israelul să atace, nu? Presupun. Știi ce e nasol cu cripto? Că se închide bursa americană, dar cripto nu se închide. Ați văzut ieri cum s-a închis bursa americană, au venit salarii pe cripto imediat. Imediat s-a închis bursa, rect. Problema cu cripto e că nu se închide, sau partea bună cu cripto e că nu se închide. Dar la noapte, Israelul crezi că nu așteaptă să închidă bursa americană? Zic și eu. Mai avem, nu știu, o oră. Mai avem o oră până să închide bursa americană. Și cred că începe bombardarea. Ca să americanii, bă, fie atacați azi, după ce se închide bursa, fie vineri seară. Deoarece nu putem să avem un impact pe bursă. Nu se poate. Dar pe cripto, rect. E bine, e ok. Le ducem. Nu e problemă. Aurul recuperează aici, deci până și aurul știe că vine ceva. Și pare că vine, după cum arată și aurul, după cum arată și Bitcoin. Pe Nasdaq nu ne-am mai uitat, dar ne uităm acum la final de program. Dacă mergem pe Stonks. Pe Stonks. Ce avem? S&P-ul. Unde este S&P-ul? Încă se ține pe verde, dar pentru cât timp a avusese un dump, vezi, dacă te uiți pe timeframe mai mici, dar pare că recupera, nu e rău, încă, nu e rău. Dar ce zici de China, care are bursele închise 7 zile? Da. Nu se zice gol la 0, că îl cumpăr eu pe tot la 001. Corect. Hamster, știu că vă mai place acel hamsteruț. V-ați tot jucat cu el. Hamster. Dacă ne uităm pe daily la hamster, n-arată ce trebuie. La not nu ne-am mai uitat de multă vreme și ăla l-am pe radar pentru un potențial dump. Se strică robotul Daniel Niță. Bun, a avut un mic bounce aici în 004, da, sub 003, 002 ar fi interesant, dar asta uite de unde a plecat. Mai repede m-aș uita la not decât la hamster. Not. Da, mai juicy, doar ce a închis mai mult, nu-mi place în continuare, aș vrea măcar sub 0,05-4 regiunile astea de aici, măcar regiunile astea de aici pentru a putea spera la orice, aici, regiunea asta, important. Probleme pe bănci, mari probleme, ok? Vedem, momentan se arată bearish, dar așteptăm regiunile astea de aici, iar pe ton, hai să ne uităm și la astea, ton, da, ok, ți-a făcut bounce-ul, nu știu dacă ăsta e cel mai bun grafic pe ton de aici, să uităm pe cripto, mult mai bun graficul ăsta. Primul bounce l-a făcut și era normal să-l facă din nivelul de 4,58, am zis, cine vrea agresivitate, ăsta e nivelul de când era pe aici. Acum pe mine nu mă coafează nivelul ăla, sincer să zic, acum a venit, s-a făcut bounce până în nivelul ăsta de unde a fost suport în trecut cât de cât și acum îți face reject. M-ar interesa foarte mult și are șanse să vină aici, între 3, 2,9, 2,7, regiunea asta ar fi foarte interesant pentru ton. Ar fi foarte, foarte interesant pentru mine personal să-mi poziționez ceva pe ton în regiunea asta de aici și cred că am speranță. După cum arată graficul ăsta, am speranță pentru zona aia, RSI chiar ar vrea regiunea respectivă pentru ton. Dar tonul e pe radar, ton, not, astăzi pe radar.
Ondo și ăsta e pe radar pentru lichiditatea pe care o mai am în spate. Aș vrea, nici ăsta a încercat aici, urcarea peste 82 n-a reușit. Încă aștept 049, 038, 028. Dacă n-atinge, n-atinge, dar în rest nu mai intru, că n-are rost sporul. Bun, a dat gol Aston Villa, domnilor, cu Bayern München. Bun, altceva. Bun, nu mai vedem altceva aici, cam asta aș zice. Ce-ar mai fi așa din astea? Matic e vechiuț, n-aș mai vrea să mă uit pe el. M-am săturat de cripto, abia aștept să ies. Go ahead. Sincer, să zic ceva, mentalități ca ale tale pe tine nu o să te ajute în orice ai investi și ți-o zic prietenește, adică nu ți-o zic dușmănește, ți-o zic prietenește. Dacă tu aștepți să ieși din ceva, în orice ai intra, nu o să faci mare lucru până când nu schimbi mentalitatea. Și pe urmă o să faci, adică o să faci după ce schimbi mentalul. Că e cripto, că e acțiuni, că orice. Orice, dacă nu e stroc pe mental, n-ai nicio șansă. Nema, șanse 0. Pith probabil înapoi spre regiunea de 0.27. Sau dar nu părere despre Catizen. De unde aș putea să acumulez? Catizen, e ăla de s-a listat meme coin-ul ăla, nu? Catizen. S-a dus Catizen în Catibem. Dar nu m-aș atinge până n-ar duce măcar 34 de cenți Cati USD. Să vedem pe Binance de unde a plecat. Așa da. Păi e un dezechilibru până în 0.08, până în 8 cenți. Acum a zice eu personal peste 20 de cenți nu l-aș acumula pe ăsta, după cum arată. Probabil va veni măcar în 20 de cenți mai devreme sau mai târziu și va intra în range-ul ăsta de aici. Parcă este bear market pe chat. Nu e neapărat bear, dar nici mare bull nu e în momentul de față. Ești așa, într-o chestiuță asta între. Măcar Bitcoin ar fi căzut la 30.000, dar nu cade. Se duce în 56, face bounce în 65, se duce în 50, face bounce. Bun. A făcut bounce din nou pe BTC. Ia să vedem. Azi dacă ăsta a fost pullback-ul relevant de care vorbeam mai devreme sau nu. 64, nu pare bounce aici pe BTC. Nu pare bounce pe BTC. 64, din nou, am retestat nivelurile astea, vorbeam la începutul live-ului, am vorbit și în concluzie. Nivelul ăsta trebuie să reziste. Trebuie să punem bidurile. Dacă nu cumperi, atunci cum vrei să crească prețul? Vladone, dacă nu cumperi, cum vrei să crească prețul? Ce înseamnă tehnic o recesiune? 2 trimestre consecutive de scădere pe GDP. Asta. Tehnic. Nu pare că se oprește aici. Cuțitul în cădere. Cuțitul în cădere. Nu pare că se oprește momentan. Nu pare că se oprește momentan. BNB și fan în continuare? Da. Atâta timp cât Binance rămâne relevant, BNB-ul o să performeze long term. Acum BNB-ul a ieșit și CZ-ul momentan nimic, merge cu Bitcoin momentan în același nivel. Dacă s-ar întoarce sub 320 aș mai acumula până în 206 ceva BNB. Aș vrea BNB ceva long term, aș vrea. Termen scurt probabil BNB 518. Nu bear market e perioada îndelungată de shakeout. Să fie băncile bomba care mii de conturi cu $0, ceva eroare. Da, nu știu. Vedem. Băncile au mai fost bomba și în trecut. Ar momentan nu vedem mare lucru. Ce mai observăm aici? Ceva s-a mai întâmplat? Ne uităm pe Zero Hedge dacă mai e ceva. CNN, Digital Paywall. Ok. OPEC leaves current output cut policy unchanged. Ok, deci nu taie OPEC-ul. Momentan. Major BOFA outage. Account showing 0 balances. Bun. Ar trebui Bitcoin să urce pe această știre. Când multe conturi arată că au 0 în cont. Adică intri în contul bancar din $12 mai vezi 0.
Bun, cam atât, altceva nu vedem, mare lucru. Dați-mi follow și pe X, dacă mai vreți să mă țineți la curent, intrați și pe Discord, dați-mi follow și pe Instagram, Real Daniel Niță și pe Twitter. Ținem aproape, vedem cum se desfășoară luna asta, octombrie, care în niciun caz nu arată ca un Uptomber sau Poptomber, ci arată ca un Bomb-tomber, cel puțin momentan. Un nou Black Swan prin care o să trecem, mamă, deci ultimii 4 ani au fost incredibili, prin câte s-au trecut, numai, cred că dacă facem un review în 2030, prin ce am trecut între 2020 și 2025, cea probabil să ne uităm, mamă, frate, incredibil. Adică incredibil, o groază de evenimente, foarte, foarte multe evenimente. Bun, poate ne auzim vineri, nu știu sigur, poate ne auzim vineri la zona de șomaj, vedem ce se întâmplă acolo, vedem dacă se liniștesc apele, probabil Israelul așteaptă să închide bursa americană, deoarece așa fac ăștia de obicei, Iranul a mai așteptat și el în trecut și probabil vor încerca să bombardeze niște zone alese destul de atent. Bun, noapte nu știu tuturor, Deep Tomber, cam așa arată momentan. Dacă urcă, scade, dacă nu scade, urcă, când nu scade. Când scade, nu urcă, fiindcă scade și nu ai BTC, tragi la poartă. Bun, perfect. Bun, dacă vă place acest live, apăsați butonul de like, nu vă impacientați, nu vă supărați, o să treacă și perioadele astea, oricât ar veni ele la un moment dat, se vor termina mai devreme sau mai târziu. Dacă nu se termină cu o bombă atomică, ele se vor termina la un moment dat. Dacă se termină cu bomba atomică, ultima chestie de care ar trebui să ne îngrijorăm ar fi piețele financiare, cripto sau orice altceva. Mă și uitam la o chestie, nu știu unde văzusem, cred că la Pro TV, un băiat își făcuse un adăpost antiatomic, a dat 35.000 de euro pe el, era funny deoarece avea lumina să prindea prin Alexa. Păi la o bombă atomică, că nu mai merge electricitatea și nici internetul în mare parte, deci na. Rămâi blocat în bunker, știm foarte bine că are și la Zuckerberg un bunker. Deci vedem, deci dacă nu vine atomica și nu intrăm în al treilea război mondial, liniștit că ulterior vom ajunge și în zonele de urcare. Nu poți să ții bila cripto prea mult sub apă. Dar vezi, evenimentele astea vin fix în momentul în care Bitcoin și el se pregătea de un breakout. N-ai ce să faci. Nu ai ce să faci. Starea bună tuturor, dacă vă place aici, deja un cad de like-uri, vă apreciez foarte, foarte mult. Noi ținem legătura și pe Twitter și pe toate rețelele de socializare, nu plec nicăieri. Duminică, desigur, vom avea din nou live aici, sigur, și poate și vineri. Cum am zis, mi-am luat cameră nouă, poate vine cu un bull market, poate nu vine cu un bull market, ia să vedem. Dacă îi dăm aici, asta e așa. Dacă îi dăm, ia uite, mă urmărește, vrea, dacă mă ridic de aici, știi cum se duce? Se duce în stânga, în dreapta, în sus. Vrei să vedeți și ce este sus? Ia stai așa. Bum, bum, bum. Uite. Acum puteți să vedeți și sus cât de cât aici. E ceva. Măcar cu camera asta să vină și bounce-ul. Bun, Bitcoin între timp e la zona de bounce, asta este clar. E la zona de bounce și pare că îl face momentan. Ne auzim în următorul. Stay safe, much love. Welcome. I'm just don't cry. Banii, să nu vă... încă nu e investit, nu e cheltuit. Nu mai
niciun leu. Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca m-a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia e de la capăt. Două, trei vorbe, bună seara și... Bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și... Bravo, Bobe! Eu n-am banii necesari să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atât nu. Mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajung ce am. Ha ha ha.